Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Trebuie riscat. Eu am trecut pe multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. My colleagues and I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. You know what? I'm not leaving. I'm not leaving. I'm not fucking leaving. The show goes on. This is my home. They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out. So no way. They so no way. They so no way. They so no way. Boom, baby! Suntem live! Seara de cripto, episodul 31 din sezonul 7. Magie, vrăjitorie, înapoi în tranșeele cripto, cel puțin pentru altcoin-uri care n-au avut deloc o săptămână prea bună, nici măcar o lună prea bună, dar vorbim de săptămâna asta, multe sunt între minus 20 și minus 30%, spre deosebire de Bitcoin, care desigur a stat destul de stabil, undeva la minus 5%, cred că minus 6-7%
din top. Acum îți dai seama, multă lume deține altcoin-uri și a fost un pic de durere, de asta și titlul care am întors în tranșee. Acum întrebarea este, s-a terminat, și vom vorbi imediat despre asta, s-a terminat oare povestea cu cripto, povestea cu altcoin-urile și rămâne doar Bitcoin și Ethereum? Unde ne aflăm în momentul de față în ciclu și care sunt perspectivele pentru viitor? Vom vorbi aici deoarece nu cred că nici data asta nu este diferit și ce observăm în momentul de față este doar o sperietură, dar este o oportunitate, mai ales pentru cei care înțeleg ce s-a întâmplat în trecut și înțeleg spațiul overall. Acum, desigur, sunt multe persoane care zic, ok, data asta e diferit, doar Bitcoin, doar Ethereum, deoarece ele n-au scăzut, dar s-a întâmplat și în ciclul precedent, similar, în care Bitcoin n-a scăzut atât de mult și altcoin-urile au scăzut destul de mult, mai ales într-o zonă de capitulare. Desigur, Bitcoin s-a ținut mai bine în 2019, de exemplu, deoarece e un pic similar. Bitcoin a scăzut destul de mult odată cu altcoin-urile, chiar înainte de COVID crash, apoi a venit COVID crash-ul și desigur a dat acea capitulare destul de masivă. Acum multă lume se întreabă ce s-a întâmplat, nu? Te-am văzut această corecție, momentan nu avem nicio știre, poate balenele știu ceva dinainte, partea de reglementare ceva, momentan nicio știre pentru aceste căderi masive din punctul ăsta de vedere pentru altcoin-uri, dar vom analiza imediat. Chiar știri bullish au venit astăzi pentru ETH, care ați văzut că și-a retras SEC-ul acel proces împotriva consensului și ETH și au declarat-o commodity. Ce să vezi, a dat Larry Fink 2 telefoane și au declarat-o commodity. Ethereum care a stat destul de bine. Acum vom vorbi heart to heart ca de fiecare dată. Suntem împreună aici. Bă, unii am luat decizii mai bune, unii am luat decizii mai proaste, unii am pierdut mai puțin pe portofoliu pe căderea asta, unii mai mult. Se poate. Dar suntem aici împreună o comunitate, nu trebuie să arătăm cu degetul spre X și Y, că n-ai deținut Bitcoin în portofoliu, că n-ai deținut aia. Vom discuta și despre asta și care sunt perspectivele și pentru cei care nu au Bitcoin în portofoliu și au altcoin-uri și au un profil de risc ridicat și pentru cei care au Bitcoin și Ethereum în portofoliu, care au un risc median sau destul de scăzut. Vom discuta perspectivele, deoarece ele încă sunt acolo, numai îți dai seama, trebuie să ai o poziționare destul de bună și să înțelegi riscul. Adică nu văd o dramă din ce s-a întâmplat, am văzut pe Crypto Twitter destul de dramatic, nu? Dar n-am văzut mare dramă în momentul de față, mai ales prin ce am trecut aici noi, ăștia mai vechi, n-a fost o mare dramă, am văzut noi mai rele de atât. S-au dat aici 50 Daniel Niță membership, am început acest live, bubuială, 2-3 ore o ținem, analizăm din toate perspectivele posibile. Subsol, dublu subsol, minim în urcare pentru altcoin-uri, unde suntem pe Wall Street și ce ar putea urma în următoarele luni, vom discuta imediat, deoarece am o opinie și cred că ce se întâmplă aici e doar o băgare așa a fricii în sânge a celor care mai sunt în piață înainte de posibil acea urcare destul de impresionantă de care probabil toată lumea vorbește de ceva timp. Acum multe lume n-a mai vorbit despre asta și nu mai vorbește despre asta deoarece au fost decimați, înțelegi? De-aia și ești în tranșee în momentul de față, nu este ușor și nici nu vrei să fie ușor. N-ai vrea să fie ușor în piețele financiare, deoarece dacă ar fi ușor toată lumea ar face bani și în final nimeni n-ar mai face bani, ok? Bun. Lăsați un comentariu pe chat, cum ați văzut voi această cădere? Mulțumim lui Bogdan Ivașcu care a dat 50 Daniel Niță membership. Bogdan, match la bă, iubesc această comunitate, e incredibilă și v-am zis că rămân aici cu voi până la final și suntem aici în tranșee, niciun fel de problemă. În tranșee cu cei care au avut doar altcoin-uri și au picat, în tranșee cu cei care nu știu, au avut Bitcoin să așteaptă să urce sau Ethereum să așteaptă să urce. Unii sunt pe profit, unii sunt pe pierdere în momentul de față, de am văzut e cam 50-50 împărțit în momentul ăsta piața. Unii vor să renunțe, unii au zis că nu mai pleacă niciodată și nu mai sunt păcăliți și nu mai pleacă după fentă cum au plecat în 2018, în 2021 și în 2022 și în toate zonele astea. Acum vreau să văd și opinia voastră, cum ați văzut-o voi. Vindeți tot? Sunt unii zic, bă, vindem tot deoarece vine o calamitate și mai mare și asta vor scădea și mai mult. Sunt și persoane de genul ăsta și vedem în final care, să zicem așa, s-a poziționat bine. Din punctul meu de vedere, ok, am acumulat și o să vă zic ce am acumulat, deoarece cred că ciclul nu s-a terminat din punctul meu de vedere, dar desigur pot să greșesc și am mai greșit de atâtea ori pe acest canal de YouTube. Voi decideți care au fost cele bune, care au fost cele rele. De exemplu, mă așteptam calculele să performeze mai bine în iunie și mai, ceea ce nu s-a întâmplat, ok? Nu s-a întâmplat și am greșit acolo, nu e niciun fel de problemă. Nu e vorba de, să zicem așa, cine greșește și cine are dreptate și desigur doar despre poziționare în mare parte în aceste piețe, doar ce piața face ce vrea ea, dar niciodată nu m-am dat la întors să zic, bă, am greșit aia. Se poate să greșesc, am mai făcut asta și în trecut, de asta e bine să faceți și analizele voastre proprii, ok?
Impactul meu personal n-a fost unul mare, deoarece undeva spre 50% din portofoliu doar Bitcoin și Ethereum și apoi încă vreo 20 și ceva la sută, aveam 25% cash înainte de dip, acum am vreo 20% cash, cel mai scăzut nivel de cash pe care l-am avut din 2020. În 2020, înainte de urcarea respectivă, cred că aveam undeva cash, dacă nu mă înșel, undeva la 70-80% și apoi am băgat destul de mult în piață și mai rămăsesem cu vreo 20% lichiditate. Pare că mă aflu din nou în momentul ăla, cu Daniel Nița având 20% lichiditate, ceea ce nu s-a mai întâmplat de mult. Trebuie să vă mai spun că eu n-am mai băgat bani în piață din 2020, doar ce am jucat probabilitățile, am mai retras din piață, am mai rebalansat portofoliul și toate cele. Deci au mers destul de bine lucrurile până acum. Sper eu să fim mai aproape de bani decât încă de căderi mari. Totuși, impactul meu, cum ziceam, n-a fost unul destul de mare, deoarece Bitcoin, Ethereum mare parte din portofoliu, riscul meu este unul mediu spre scăzut, mai mult mediu, cel puțin așa o văd eu, și așa îmi place mie să am riscul, ceea ce pe acest an m-a ferit, să zicem așa, de o volatilitate prea mare. Asta nu înseamnă că e rău pentru cei care dețin doar altcoin-uri, nu, îți iei riscul un pic mai mare, dar nu poți să zici, bă, ce s-a întâmplat? De ce mi-a picat portofoliul 50%? Păi deții doar altcoin-uri și astea sunt speculative, adică poate să-ți urce 2-500% și poate să scadă 50% într-o singură săptămână. Adică se poate, trebuie să înțelegi, să zicem așa, riscul și ce investești. Lăsați comentarii aici, bun, de cineva un fleac ne-au ciuruit. Bun, România, da, am fost pe stadion, ați văzut hate-ul pe România, nu? Ați văzut, bă, similar ca în criptomonede, similar, când hate-ul ajunge la un apogeu mare, se întâmplă lucruri bune. Când hype-ul ajunge la apogeu foarte, foarte mare, se întâmplă lucruri nasoale. Da, ați văzut România 3-0, unde sunt cei care ce-au rău și pe chat? Acum ar trebui să-și ceară scuze în mare parte, nu? Că au zis, bă, noi nu batem Liechtenstein, îți dai seama, și cu Bulgaria am făcut 0-0 și v-am zis, bă, sunt doar meciuri amicale. Adică sunt meciuri amicale, nu poți să te uiți la meciuri amicale. Bă, tu, noi, Georgia, cum a zis și Stanciu, care a dat un mega gol și nu mai puteam de gât. Ok? A zis Stanciu același lucru. Am bătut în 2000, cât a fost? 2016. Am bătut Georgia 5-0 și pe urmă ne-au călcat toți în picioare. Acum, bă, au arătat băieții, bă, și trebuie să fiți mândri de ei și de echipă. Orice s-ar întâmplat de acum încolo, pentru mine ce s-a întâmplat în meciul ăsta, eu n-am mai văzut de, nu știu, de când sunt eu. N-am mai văzut așa un meci la Euro, să zicem așa, sau la un turneu final pentru România. Bucurie mare și ce s-a întâmplat în Munich a fost incredibil. Vreo 30-40.000 de oameni numai în stadion, cred că au fost 50-60.000, cred că în tot orașul. Era The Yellow Wall, cum au numit ăștia internaționali. Incredibil. Acum, desigur, vine meciul cu Belgia, care e un meci greu. Nu mă aștept la mare lucru, adică așteptările mele sunt scăzute, cu toate că acum toată lumea, după ce am câștigat cu Ucraina, gata, câștigăm campionatul european. E greu cu Belgia, vin după un eșec, să zicem așa, cu Slovacia, ceea ce din nou șocant, și joacă ultima șansă, deci o să fie greu. Dar o să fiu prezent și la meciul ăla de sâmbătă, vedem dacă sunt prezent și la meciul cu Slovacia. Sunt șanse și pe acolo, dar ăla cu Belgia o să fiu. Ne-am întâlnit cu câțiva din comunitate, la fel și de data asta o să pun un tweet unde mă găsiți, să zicem așa, dacă vreau să faceți o poză sau să vorbim despre chestii. O să fie și Ace la meci, cred, la meciul ăsta cel mai probabil o să ajungă și el, deci o să facem o echipă. La celălalt ați văzut cu Andrei Brătucu și cu ora de cripto, a fost fenomenal, ok? Fenomenal. Deci fenomenal ce se întâmplă pe România, fiți mândri de ce s-a întâmplat, orice se întâmplă de acum încolo este un câștig. Orice, trebuie să fiți mândri de cei care ne-au reprezentat acolo pe terenul de fotbal în fața tuturor. Ucraina, sigur, eu mă aștept la mai mult de la Ucraina. V-am zis, Belgia, mă aștept să joace foarte slab. Foarte slab, mereu e Belgia la fel. E acolo sus, câștigă european, dar abia trece de grupe sau nu trece de grupe. Ucraina mă aștept mai mult de la ei, să fiu sincer, ceea ce nu s-a întâmplat. Primele 20 de minute au atacat ei un pic, dar n-au avut niciun fel de cadență, ceea ce a fost extraordinar. Bun. Are 1-5 cotă Belgia. Da, e favorită, îți dai seama, are de 10 ori echipa noastră, dar na, mergem și ne jucăm șansa. Avem, să zicem așa, cea mai sufletiște și cea mai luptătoare echipă, cred că din, nu știu, ultimii 10 ani, 100% aici, ok? Dar mulți, vezi, așa e românul și așa e și în cripto, nu neapărat românul. În general, oamenii, știi, când hate-ul atinge apogeu maxim, asta i-a ajutat și pe băieții, îți dai seama, la noi și în cripto la fel, ba, când a ajuns hate-ul la maxim cu Solana, când era la $10, $8, a zis că s-au întâmplat lucruri bune și în cripto. La fel și aici, a atins acest hate un apogeu, aia din presă i-au călcat în picioare înainte, bă, să vă fie rușine ăsta din presă, mă, care i-a scălcat în picioare înainte să ducă la turneul final. Adică o rușine incredibil. Da, mă, suntem români, da, până la primul eșec, nu suntem români, la fel și în cripto. Da, suntem cu cripto până când pică piața 50%, pe urmă arătăm cu degetul, ăla-i de vină, ăla-i de vină, ăla-i de vină, ăla-i de vină. Și la noi nu arătăm niciodată că suntem de vină. Noi stăm în fața televizorului cu sămânța și ne uităm, nu? La fel și în lucruri, înțelegi? Bă,
susțineți până la capăt, mă, aici până la final în cripto, aici până la final cu România, ok? Până în ultima clipă, băieții au șansă mare să treacă de grupe, mai avem nevoie de un egal, cu un egal cel mai probabil o să trecem de grupe și o să ajungem în optim. Sunt mândru că sunt român, pe unde merg oricum, prin Olanda, prin afară, întotdeauna vorbesc cu oameni și le zic, băi, România e pe partea ascendentă, dar și din punct de vedere politic, dar și din punct de vedere, să zicem așa, fotbal și financiar și toate cele. Cred că avem o șansă foarte, foarte mare. Bun, aici până la final cu Daniel Nița. Acum, hai să vedem cum v-ați simțit pe căderea asta. Mai revenim la fotbal mai târziu. Vedeți aici tricoul, l-am furat de la Gigel un pic dezbrăcat. Apropo, avem un concurs mare. Intrați la mine pe Twitter, $1500. Eu, Andrei Brătucu, Crypto Ace, Ora de Cripto și Gigel. Cine e pe primul loc? Gigel e pe primul loc la scoruri, la ponturi în momentul de față, a dat numai bune. Cum le-a pus Gigel? Cu inteligența artificială le-a pus Gigel, adică i-am dat niște parametri, bam, le-a dat și acum e pe primul loc, ce să vezi. Dacă aveți toate regulile pe Twitter, intrați la mine pe Twitter și le aveți acolo, trebuie să dați retweet cu hashtag nu știu care și să vă băgați cu cine țineți, cu mine, cu Andrei, cu Ora de Cripto sau cu Gigel, ok? Prin hashtag-ul respectiv. Și apoi cine câștigă, dacă voi ați dat, să zicem, hashtag-ul care trebuie, acolo puteți intra în acel pool pentru a câștiga o parte din aia $1500 de dolari, ok? Bun. Dau încolo zi de Fed. Fedul, ultima conferință a lui Jerome Powell a fost un pic bearish, deoarece oamenii se așteptau ca Jerome Powell să zică da, inflația e sub control și tăiem, ceea ce nu s-a întâmplat, ok? Acum sunt presiuni mari din partea celor din Senat, guvern, din partea aia ca Jerome să taie mai devreme, gen în iulie, ceea ce nu cred că prima tăiere va fi în septembrie și vedem ce se întâmplă atunci. Durerea și mai mare pentru noi din cripto, sau o parte, să zicem, din cripto, este faptul că bursa americană este la all-time high în momentul de față, spre deosebire de Bitcoin care se chinuie în regiunea asta 65.000. Întrebarea e cine vinde, nu? Vă zic eu, cine vinde? Minerii vând destul de mult în momentul de față și e presiune, plus hedge fund-urile care shortează și vând și spot în același timp, adică e o încrengătură de asta de situație. Totuși, Bitcoin a stat destul de bine, 65.000 față de altcoin care n-au stat extraordinar. E ăsta un catalist și ne arată viitorul pentru Bitcoin. Vom discuta imediat și le vom analiza. Vom analiza și altcoins, și Wall Street, și Bitcoin, și Ethereum, tot ce se poate, pentru a avea o idee mai clară unde am putea fi în ciclu și ce ne-am putea aștepta și desigur risk management-ul, care e foarte, foarte important și da, v-am bătut la cap foarte mult cu acest risk management de atâta timp, ok? V-am zis, nu e greșit să vă poziționați doar în altcoin-uri dacă aveți un risc ridicat sau median spre ridicat, ok? Dacă nu aveți ETH în portofoliu, clar, sau Bitcoin, nu mai zic de Bitcoin, riscul vostru este unul ridicat și vă puteți aștepta la volatilitate mare pe portofoliu, adică fie crește, fie scade foarte, foarte agresiv, dar trebuie să aveți stomac pentru chestia asta. Acum trebuie să aveți stomac pentru această cădere pe care am văzut-o, dar dacă mai e lichiditate și v-am și zis data timp, lichiditatea e foarte importantă, foarte important. Ați văzut că nu am fost all-in în piață, am și luat ceva și vă zic imediat ce am mai acumulat și ce mai am pe listă de acumulare de bani, ce mai am câteva. Portofoliul meu nu e încă structurat final pentru bull market, dar pot să vă dau o idee cum ar putea arăta, să zicem așa, când mai am lichiditate, nu știu, 15%, 10%, cam pe acolo. N-aș vrea să fiu 100% în piață, ok? Ar vrea să am lichiditate, Bitcoin ETH 50% sau măcar 40% din portofoliu, încă un 10% să zicem așa, să am pe partea de USDT și apoi să am 50% în altcoins, deoarece cred că sunt bătute de soartă și la un moment dat și ele vor performa. Dar aveți ce s-a întâmplat pe Solana, acolo ar putea să fie hype-ul ăla care e în cădere destul de mare în momentul de față și ar putea sparge bula, da, cred că Solana este overhyped în momentul de față, dar ne uităm și la ea imediat. Gigel pare așa plin de viață, e un pic, nu știu, așa ciudat aș Gigel, deoarece am furat tricou și vrea și el încă unul, vedem dacă îi face bro și lui de un tricou. Imediat, Ondo e pe lista mea de acumulare, dar nu l-am prins. S-a ținut Ondo ăla, bine, îl urmăream, aveam niște buy-uri pe el poziționate destul de bune, n-a vrut deloc să pice sub $1 ca lumea Ondo, l-am ținut pe radar. ENA la fel n-a vrut, s-a ținut bine 50 de cenți, avem sub 50 de niște buy-uri pe ENA, n-a vrut deloc. Cred că astea două în piața și va reveni, vor performa bine, dar și altele pe care le vom discuta imediat. Bun. David Popovici își păstrează magistrala titlului european la 100 de metri liber. Foarte bine, foarte mișto. Bun, dai bere de 10 TIA după alt season multe bere, da, am mai luat TIA. Una dintre monede pe care am luat-o este TIA. Consider că nu și-a atins încă potențialul pe acest ciclu de bull market și dacă este suficientă răbdare, probabil putem vedea TIA mult mai sus în acest ciclu, dar vedem unde este bottom și vă arăt imediat cum ar putea arăta bottom și la ce trebuie să vă uitați pentru altcoin-urile astea pentru bottom. Sunt două tipuri de altcoin-uri, cum ar fi Celestia, care a avut deja o
urcare a fost în ciclul ăsta nou, să zicem așa, și acum are un picaj destul de mare. S-a mai întâmplat, da, s-a mai întâmplat cu Solana și altele în ciclul precedent, fix înainte de o mutare monstru pe care am avut-o la câteva luni distanță, după vreo 3-4 luni distanță mai târziu. Nu zic neapărat că data asta să fie la fel, dar șansele sunt cât de cât de partea noastră în continuare. De ce? TIA a urcat foarte mult. Imaginați-vă din punct de vedere psihologic, tot hype-ul, acolo, mulți, mamă, TIA, $15, cumpărăm, $20, cumpărăm. Pe urmă, când TIA a început să scadă, cri, doamnă gri, nu mai vrea să cumpere nimeni. Adică acum, nu am cumpărat ea, acum a picat 50%, nu mai vrem să cumpărăm. La fel și Arbitrum, același lucru. Am mai luat și Arbitrum, tot în zona în care am cumpărat prima dată, 75-76 de cenți atunci am cumpărat prima dată. Ok, Arbitrum am adăugat la poziție, tot în portofoliu de bază în momentul de față. La fel și TIA portofoliu de bază, dar imediat discutăm despre asta. La fel Arbitrum. Arbitrum am luat 76 de cenți, s-a dus la $2 și ceva, nu știu când naiba a fost în topul ăla, $2-3. Atunci toată lumea, gata, luăm Arbitrum că nu se mai întoarce niciodată. Bă, trenul se întoarce în gară dacă ai suficientă răbdare, dar când se întoarce în gară e foarte complicat din nou să te poziționezi ca de fiecare dată, deoarece sunt chestii, mamă, pică pe ea, ce faci, bă, nu mai ai lichiditate, nu mai ai aia și nu mai poți să acumulezi zonele respective. Din nou Arbitrum, mie îmi face plăcere să acumulez Arbitrum în zona din nou de 76 de cenți fără niciun fel de stres în zona aia pentru Arbitrum. Desigur nu bag toți banii mei în Arbitrum, am undeva la 2% în portofoliu în momentul de față și merg pe ăla mai departe, ok, la fel și TIA, toți undeva spre 2% și altele pe care le mai am în portofoliu. Mi-a ținut bine portofoliul Bitcoin, care s-a ținut bine. Mi-a ținut bine portofoliul ETH, mi-a ținut bine portofoliul BNB, foarte, foarte bine, și Solana. Astea 4 mi-au ținut portofoliul extrem de bine. Restul un pic mai volatile. Dacă te uiți la Atom, ăla a fost cât de cât stablecoin. Dacă te uiți la un Theta, care și el a performat, dar acum a avut o cădere. Vedem, trebuie să mențină 1.4, 1.5. Neapărat zona asta, dar nu mi se pare atât de rău, adică analizând situația, analizând piața, nu mi se pare atât de rău, mai ales atât timp cât Bitcoin și ETH și încă stabile și astea, larger cap stabile. Acum, S&P-ul, toată lumea ce mamă, S&P-ul performează, asta Nvidia a trecut pe primul loc și vă ziceam asta cu ceva timp, că cel mai probabil Nvidia va fi prima companie de lume, trebuie să găsesc titlul ăla, tweet-ul pe care l-am dat cred că acum un an de zile când am și cumpărat Nvidia undeva la 200 și ceva. Ușor vreau să scalez out din Nvidia, deoarece cred că ne dăm spre un top pe Nvidia, dar ați văzut S&P-ul, toată lumea zice, mamă, S&P-ul performează, nu știu, nu, sunt vreo 70 companii care asta performează, restul nu prea. Dacă te uiți unde se duce riscul nu este în asset-uri speculative în momentul de față, numai în big caps, adică în capitalizări foarte, foarte mari, adică n-am ajuns încă la zona aia de capital de risc să iasă din astea mari să intre în alea mai mici. Încă nu, dar asta e bine, deoarece încă mai e șanse de acumulare. Bun, toate cu sistemul Cosmos căzut grav. Da, se întâmplă, sunt altcoin-uri, oscilează destul de rapid, sus, jos. Bun, ci că o să scadă mai mult. Andrei Dramba, nu știe nimeni dacă o să scadă mai mult. Îți reamintesc, dacă n-ai fost aici în 2022, câți au zis că o să scadă mai mult și ce să vezi, n-au scăzut și am pus bottom pe Bitcoin, acolo ne-au făcut 10-15x din bottom, bine, unele 5, unele 3, depinde foarte mult în ce ai fost poziționat. De exemplu, Solana a făcut din $8 a făcut 200, depinde de ce ai fost poziționat, dar din nou, e foarte greu să zici că o să mai scadă încă. Nu te baza pe asta, bazează pe o strategie de investiții zilnică, săptămânală, lunară, cu un plan foarte, foarte bun, cu o înțelegere, să zicem așa, macro, nu să zici tu, mamă, mai scade vând acum că intră nu știu ce. Poți zice cei de pe ce au pățit, să zicem așa, în trecut când au făcut aceste mutări. Dar imediat analizăm să vedem ce s-ar putea întâmpla și dacă acolo chiar mai au posibilitatea să meargă mai jos. Bun, Partisia, da, am acumulat din nou Partisia, s-a ținut foarte bine pe această cădere, este o altă monedă pe care am acumulat, sigur un portofoliu de risc de data asta am acumulat Partisia, deoarece am portofoliu bază, portofoliu risc, ca de fiecare dată, nu pot să zicem așa să am portofoliu bază, să bag monede ca, nu știu, ca Partisia, ca Manta, foarte greu să le bag în portofoliu de bază, așa că am făcut un portofoliu de risc. Clar că portofoliul de risc e foarte, foarte volatil, dar ăla e mai mult de 5% din total. Bun, cum ești Daniel cu stomacul în perioada asta? Bine, dacă știi împărțirea pe portofoliu, impactul n-a fost unul atât de mare, deoarece n-am atât de mult impact pe altcoin-uri, să zicem așa, cât au alți, deoarece am impact pe Bitcoin, Ethereum, BNB și altele care capitalizări mai mari care mi-au ținut portofoliul intact. Desigur, în momentul când piața performează bine, impactul în zona de sus nu este nici la mine atât de mare cum de exemplu este la unul dintre voi, ok? Impactul, să zicem așa, e unul median, că riscul meu este median, adică mi-asum momentele astea când piața urcă agresiv,
clar că fac ceva profit, numai că nu fac ca cineva care, de exemplu, are doar altcoin-uri și vine altcoin season și ăla performează, ok? Dar pe momente de genul ăsta mă salvează pentru a nu borî pe tastatură, că despre asta este vorba. Dar îmi place acest live, toată lumea se uită la campionatul, cel mai probabil la campionatul european, suntem 888 aici din ce am văzut, aveți aici butonul de like, aici foarte, foarte frumos și imediat intrăm pe analiză, mai stăm, zic eu că mai stăm vreo 30 de minute aici la taclale și vorbim imediat mai multe chestii, dar aici aveți butonul de like dacă vă place. Desigur avem și un sponsor pe canal, cel de la XV pe care îi vedeți aici, este un exchange de cripto românesc. Bun. Da, și la tine înseamnă 100 de K. Nu, n-aș zice să vă gândiți în dolari. Asta mi se pare și asta va să vă scoateți din cap. Că dacă gândiți așa, îți dai seama cum îți oscilează portofoliu, poate un portofoliu mai mare când ți-a oscilat toate 200 de K în jos, ce ai făcut? Sau 7 sau 50? Nu poți să gândești așa. Gândești long term pe portofoliu de bază, portofoliu de risc, ăla poți să te joci într-un fel cu el, să vezi în ce stadiu ar putea fi piața și cum ai putea să te poziționezi. Plictiseală maximă, nu mi se pare plictiseală, pare că momentan piața în sfârșit a mutat ceva, dar a mutat în jos pentru altcoin-uri. Ceva insider-uri pe lista down, m-am uitat, cred că mâine se listează. INJ, BIM, FED, ACT arată bine. FED, v-am zis că zona aia de $1, $1 și ceva importantă, n-am luat, aveam un buy sub $1, am luat prima dată 55 de cenți pentru FED, portofoliu de bază, și aș vrea să mai adaug la portofoliu de bază, dacă FED se duce sub $1. Eu cred că asta e o manipulare și asta vorbeam și pe Patreon ieri în update, cred că asta e o manipulare înainte de merge, cred că vor să ducă balenele deoarece au făcut un selling pressure enorm, mai ales pe Binance, am văzut acolo ceva manevre incredibile pentru FED, mă uitam în order book, incredibil, cred că încearcă să ducă prețul foarte, foarte jos, ca în momentul când ASI vine să vezi un plus 50% la un moment dat de nicăieri pe ASI, adică să revine Binance să-și bage lichiditatea. Apoi cel puțin asta cred că e mutarea pe care o vom vedea cea mai probabil pentru ASI, ca să dea senzația că mamă, uite ce crește moneda asta și să atragă cât mai mult capital în ea. Cel puțin așa o văd eu. Mi se pare o reacție mult peste așteptări de la Fetch, cu toate că noi ne așteptam să atingă zona aia de $1 și un pic pentru Fetch. Manta a căzut prea rău, da, v-am avertizat, eram aici, adică puteți confirma pe cea, ne uitam la DIM și v-am zis, bă, nimeni nu vă arată ce s-ar putea întâmpla dacă am intrat într-un mini bear, da? Acel pump pe care l-am avut pe DIM, pe Manta, pe toate astea, ok? Și v-am zis, astea nu-s de portofoliu de bază, cel mult de portofoliu de risc, acele sunt riscante. Și dacă tu ți-asumi riscul să cumperi, să zicem așa, în zona aia de reacumulare care ar putea fi posibilă într-un bull market, trebuie să mai ai 4-5 zone în zona de jos ca să poți să rămâi întreg la minte în caz că se întâmplă chestia aia pe care v-am arătat-o pe Ape, ok? Ceea ce se întâmplă acum, pe DIM, pe toate astea. Dar vă mai zic ceva, atenție mare pe ele, atenție mare pe DIM, pe Manta, pe Pixel, pe toate astea care s-au listat pe Binance și au căzut destul de mult, atenție mare la ele, deoarece astea când vor face bottom-ul vor avea urcări incredibile, ok? Dar momentan mare parte dintre ele n-au confirmat un bottom. Trebuie să vezi în lateral 2-3 luni să uită lumea de ele, inclusiv Portal, inclusiv toate alea listate. Cred că în momentul în care vor forma un bottom, vor face reversal foarte, foarte frumos din zona aia de jos și le urmărim atent și ne uităm imediat pe ele care ar putea fi zonele respective. DIM, Manta, nu știu ce mai era pe acolo, Pixel, toate alea. BIM s-a ținut mult mai bine și pe BIM aveam un entry care Saga, de exemplu, e faliment curat. N-a zice, păi Saga a făcut deja bull market, toate astea, DIM, Saga au făcut bull market în prima candele, n-am mai vorbit de asta, am vorbit. Acum piața se reechilibrează. Piața se reechilibrează în momentul de față. SIM, DIM, MAGA, toate alea. Toate se reechilibrează piața pe ele și nu ar putea fi o oportunitate. V-am mai explicat că e mai ușor să iei supply-ul când prețul este scăzut decât când prețul este ridicat, plus că s-au dat multe airdrop-uri pe ele și în momentul când piața a picat, v-am zis că cel mai probabil ăștia vor vinde destul de rapid aceste airdrop-uri. De asta, mare parte dintre ele sunt de portofoliu de risc, nu de portofoliu de bază, deoarece există un risc foarte, foarte mare asociat cu ele. Manta, care e singura, care am, să zicem așa, am intrat un pic în portofoliu de risc în el, am un buy sub $1, adică am un plan. Asta e, mulți n-aveți un plan, adică luați DIM la 3, la 5, la 9, la whatever. Păi și n-aveți și un plan B. În caz că ea nu crește, ce faci? Adică bagi totodată, știi? Că vorbeam și cu ei, e și el aici, în Olanda, în cealaltă cameră se uită la meci cel mai probabil și zicea că în toamnă probabil vom avea urcări și cel mai probabil sunt de acord, numai că nu sunt de acord cu partea aia în care zicea că oamenii trebuie să întoarcă în toamnă. Nu, păi până în toamnă poți să ai o parte de acumulare pe toată durata verii, poți să ai bottom în iulie, poți să ai bottom în august pentru altcoin-uri și alea până în toamnă să mai facă un 2x din bottom, ok? Și atunci ce ai făcut? De asta e bine să fie echilibrat și să bagi constant, nu totodată ca maniacul să zici, mama, acum
acum bag, acum fac, acum dreg, acum nu știu ce. Nu așa. Și ziceam, sunt două tipuri de monede, cele TIA și SEI și SUI și toate cele care au experimentat deja un bull market și acum micuț la început, să zicem așa, de ciclu și acum sunt în corecție de 60-70%, cum a fost, să zicem așa, și asta cum a fost și Solana în ciclul precedent și vă ziceam de zonele alea interesate, acum TIA a atins și zona 2, nu e niciun fel de problemă, am acumulat și acolo, adică adică nu eram șocat, adică nu șocat că a ajuns în zona aia doar ce s-a mai întâmplat. Așa e asta și mai sunt cele vechi, ok? Cele vechi, de exemplu, a fost Cardano, cu percent acum, ai Polkadot, ai Atom, ai Gold, ai toate astea. Astea ne uităm la un potențial minim în urcare, care încă e posibil, știu, sună ciudat, băi, încă e posibil pentru multe dintre ele, ne uităm imediat, sau un dublu subsol, sau un fake-out sub minimum precedent, unde s-ar vomita nasul pe tastatură, dar acolo vrei să fii în durere, vrei să fii când lumea nu mai crede, vrei să fii când nu mai vorbește nimeni de tine de cripto, vrei să fii acolo, piața nu e doar straight up și doar atât și ne îmbogățim până la cer. Adică știți asta foarte, foarte bine, deoarece dacă ar fi așa, toată lumea ar face bani și apoi nimeni, deoarece îți dai seama că nu așa merg lucrurile. Deci să fiți bucuroși că s-a întâmplat așa și e durere și asta și în tranșee din nou, mai ales pe unele altcoin, nu pe toate, deoarece din nou este o oportunitate pentru cei care și-au făcut temele și au, să zicem așa, o idee despre ce se întâmplă în piață. Bun. Unde chiar să mutăm din BTC în alți? Eu am mutat, pe primul loc este ETH, dacă nu vă amintiți. ETH este pe primul loc în portofoliu în momentul de față și încă mențin teza că ETH probabil va începe să performeze, mai ales că acum nu mai are, din punct de vedere al reglementării, nu mai are niciun fel de problemă. Deci cred că va începe să performeze acest ETH și pe orice dip, să zicem așa, mi se pare oportunitate pentru ETH. Și mai aveam un buy pentru ETH 3100, cred, n-a intrat din păcate, apoi mai aveam 2800-2500, dar n-au intrat. Ăla era primul, pe urmă era Ondo, pe urmă era ENA care n-au intrat. Desigur am acumulat Arbitrum și încă câteva pe care vi le zic imediat. YOLO de 100% din portofoliu. E un YOLO acolo, dar zic eu că până și ăsta poate să fie informațiune de bottom, ușor. Hai să ne uităm la ele, care ar fi anumite scenarii aici. Putem să ne uităm pe Bitcoin prima dată, dacă vreți. Putem să ne uităm așa aici, nu cred că face mare lucru Germania, ia să ne uităm aici să vedem. Cel mai probabil nu. Ia să ne uităm pe Germania. Pe Germania 1-0. 1-0 Germania. Bun. ZK Sync vei cumpăra? Nu, momentan știți foarte bine că pe astea nu le cumpăr. M-ați întrebat de Portal, de alea, de Manta, de toate alea la început. Bă, n-am zis că nu le cumpăr. Eu aștept căderi mari pentru a putea să zicem așa. Nu neapărat doar căderi mari, ci și un potențial bottom. Așa intri în mijlocul la nimic. Vrei să vezi o structură, vrei să vezi un bottom, vrei să vezi ceva. Și ziceam, uite aici, ca să intrăm în pâine ca lumea, TIA, da? Sunt două tipuri de monede. Zicem 3. Dar mă refeream la altcoin-uri. La altcoin-uri sunt două tipuri. Sunt astea. Uite, de exemplu, TIA. Din zona 2, bă, m-am ținut de plan. Planul e sfânt. Zona 1, zona 2. A atins zona 2, dip. În zona 2 am mai băgat. Dacă se mai duce un pic în zona 2 în 5, 4, mai bag și acolo. Adică am lichiditate, niciun fel de problemă. Dar asta mi se pare bine, deoarece aici, bamă, toată lumea a fost destul de hype cu TIA, face drege, nu știu ce. Acum, vorbim și despre faptul că mulți m-au întrebat ce se întâmplă cu inflația TIA. Vorbim și despre asta imediat, deoarece Solana a avut același caz. Zici că văd repeat pe Solana, ok? Solana în același caz a avut inflație, au intrat monede în circulație, bă, și s-a dus de rachetă. Nu doar asta contează, mai ales dacă piața își revine destul de rapid. Dar inflația pentru TIA de ținut cont că începe în octombrie-noiembrie anul ăsta, ar mai avea ceva timp până atunci, măcar să întoarcă spre zona asta de all-time high. Dar aici, din nou, hai să vedem ce cădere. Asta e un primul tip de monedă, minus 71%. Șocant? Nu. Adică, v-am zis că e foarte, foarte posibil. Aici, mai ales când a picat sub regiunea asta, să întoarcă în range-urile astea de jos. De asta nu e bine să zici, mama, am $1000, bag aici în TIA. Păi, na, acum stai și te uiți la ecran, că nu mai ai ce să faci. Ai minus 55% și aștepți să întoarcă aici. Și când se întoarce aici, ajungi la break-even. Când puteai să bagi aici 30%, 20%, mai luai și aici, când ajungea înapoi aici, erai pe profit. Adică asta e foarte, foarte important, ok? Bun. Acum, asta e un tip de monedă care ar putea să-ți facă un bottom de genul ăsta. Aici, mai jos, depinde. Ne uităm și la Solana cât a luat în trecut. Nu e niciun fel de problemă. Și vorbim pentru cei care zic, păi da, acum am văzut deja urcarea, nu se mai întâmplă, că acum deja Bitcoin a crescut la all-time high, a fost un fake all-time high. Și dacă țineți minte, acum câteva luni fix vorbeam de teoria asta. Ce urmează dacă Bitcoin nu menține all-time high sau dacă nu urcă, zicem așa, peste all-time high, ca lumea, deoarece a fost un fake all-time high și te-a dereglat mental. Deoarece tu așteptai altcoin season-ul și all-time high-ul pe Bitcoin la vreo 165 zile după halving, adică final de an, așteptai all-time high-ul. Altcoin season-ul așteptai imediat după all-time high, decembrie, ianuarie, februarie, anul viitor.
viitor, nu acum. Ne-a dereglat mental, deoarece a făcut all-time high. Toată lumea a zis gata, ciclul se desfășoară mai devreme, a făcut fake all-time high, n-a putut să-l mențină și acum suntem sub all-time high și acum Bitcoin doar, să zicem așa, stă în lateral pentru a ajunge la acel 4-year cycle, adică acel ciclu de 4 ani, care el trebuia să fie mai târziu, ok? Deci a fost un fake all-time high, venit pe aceste știri pe care le-am văzut cu ETF-ul, așteptarea reală era pentru Bitcoin în final de an, undeva 80-100 de mii și altcoin-urile să performeze imediat după, deoarece dacă Bitcoin nu menține all-time high-ul, nu e încredere, deoarece cei care cu Bitcoin nu au făcut suficienți bani ca să poată să-i mute în altcoin, la fel și cu Microsoft și toate alea, ok, ca să mute în celelalte acțiuni un pic mai speculative. Încă n-am intrat în zona de speculă, bă, și poate asta este bine. Deci nu suntem încă târziu în ciclu, mamă, suntem târziu în ciclu. Bă, nu suntem târziu în ciclu, încă, ok? Încă nu suntem târziu în ciclu, încă este speranță și pentru Bitcoin la 100.000 și pentru altcoin să performeze la un moment dat. Dar ușor nu e ca de fiecare dată. Bun, da, panica e bună pentru cei care o înțeleg, să zicem așa, panica. Pentru cei care nu înțeleg e nasoală, de asta nu e bine să arătăm cu degetul. Mamă, tu te-ai panicat, bă, se poate să te panichezi, se poate să fi luat o decizie greșită, se poate să fi băgat mai mult decât trebuia într-o monedă, se poate, de asta suntem aici să ne ajutăm. Vă rog frumos, ajutați-vă și între voi, pe chat-uri, pe Discord, pe astea, nu vă mai șicanați între voi sau bă, încercați să vă ajutați, doar acesta e o comunitate și când dai înapoi se simte și mai bine, adică unii, mamă, poate nu știu, au pierdut, poate au băgat tot în aia, poate au băgat tot în aia, poate aia, adică și-au luat decizii greșite, ok? Se poate întâmpla, nu trebuie să arătăm cu degetul și eu am luat decizii greșite, chiar dacă sunt în piață de atâta timp. Toți greșim într-un fel sau altul la un moment dat în timp. Trebuie să vedem cum ne ridicăm și cum îi ridicăm și pe ceilalți, ok? De asta facem și live-urile astea, pentru ca voi să aveți o idee destul de bună, să zicem așa, despre piață, despre psihologia pieței și ce vă poate face și cum vă puteți trece peste momente de genul ăsta. Bun, deci ne uităm aici la Solana, da? TIA, dacă ne uităm în ciclul precedent, parcă sunt aceiași market maker, ne uităm și la Wall Street Cheat momentan și voi puteți avea opinii. Eu vă zic opinia mea despre Wall Street Cheat, voi ziceți opinia voastră, ok? Nu înseamnă că eu sunt cel care deține adevărul absolut, eu doar văd o analiză aici personală, ok? Bun, dacă ne uităm aici în ciclul ăsta, similar, s-a listat Solana, bam, s-a dus aici, nu vedem cât a făcut Solana de aici din regiunea asta, a făcut undeva la 2170%. În regiunea de 0,21 s-a dus până în regiunea de 5,21 și apoi a avut o corecție destul de mare de aici. Okay. Bun, undeva la 78% aici pe durată de 3 luni de zile. Azi vedem cât a durat aici, câte săptămâni a durat corecția asta. A durat undeva la 17 săptămâni. Azi vedem TIA cât a durat aici. Vedem dacă e cumva în grafic sau cumva depășește. Posibil să depășească TIA aici. Dacă ne uităm din top, 17 săptămâni. 17 săptămâni. Asta ar fi a 18 săptămână. Dacă facem, să zicem așa, o comparație realistă, am putea fi în zona în care ar putea încerca bottom aici mai devreme sau mai târziu TIA. Aș fi șocat? N-aș fi șocat deloc. Există încă buyer aici. Vorbim și despre Binance, desigur că o să scoată stablecoin-urile la modul, nu neapărat de pe spot, că auzi că de pe spot nu le scot, pe futures bagă nu știu ceva crede sau ceva, vorbim poate mai târziu. Bun. Deci dacă ne uităm aici, ar putea fi spre zona respectivă, nu e nimic ieșit din comun momentan, adică momentan toată lumea e diferit de data asta, nici dominanța nu e diferită, nici cum performează altcoin nu e diferit, nu văd mare diferență în afară de faptul că Bitcoin s-a făcut un fake all-time high pentru prima dată în istorie, că e fake all-time high, n-a putut să-l țină, că n-a putut să ține 70.000, nici măcar 69.400 ăla n-a putut să-l țină și meme coinurile care aceste vedete n-au mai avut, să zicem așa, răbdare și-au intrat pe acele meme coinuri pe Solana și au dus foarte sus hype-ul doar pe ele și au tras lichiditatea care trebuia să intre poate în anumite zone, au tras-o acolo. Astea sunt, să zicem așa, chestiile un pic mai diferite, că în fiecare ciclu e un pic ceva, să zicem așa, nu similar de tot, dar structura mi se pare încă aceeași. Clar că acum sunt mai multe altcoin-uri, e mai greu să atragă lichiditatea toate cele, dar cele importante ar trebui. INJ n-am acumulat doar ce am mai acumulat. INJ am luat prima dată, nu știu, $6, am vândut 38, am reluat 21 și acum stau parcat. Nu mai vreau să acumulez momentan, că am suficient. A venit și în portofoliu de bază, e ok, sunt poziționat. Bine, momentan mai sunt câteva și vor media despre ele, ok? Bun. Deci asta să zicem așa, e un tip de monedă, o monedă care a avut deja urcare și asta. Acum tu în care vrea să fii poziționat, în asta sau în viitoarea pe care ți-o arăt?
Păi poate asta ar avea mai multă tracțiune în caz că piața își revine față de tipul 2 de monedă și mereu dau Polkadot-ul. De ce vă ziceam, țineți minte? Vă ziceam de monedele astea. Mă întreba lumea ce aș acumula acum și am zis, bă, decât să acumulezi TI aici în regiunea asta, în momentul ăsta, bă, eu mai repede aș acumula Polkadot, da? Dacă ne uităm aici, deoarece Polkadot ce are? Ce să cheamă aici? Ca să învățăm aici împreună, să cheamă structură de piață. Ceea ce Celestia nu are. Nu are structură de piață. Uite, aici structură de piață, ok? Și apoi intrăm în a doua teorie de altcoin-uri care sunt astea, care asta poate să-ți arate, să zicem, realitatea, ok? Acum, și facem imediat și paralela cu Wall Street și dacă vă place informația de aici pe care eu am stat, să zicem așa, multă vreme ca să o analizez și să o digez, să zicem așa, apăsați butonul de like foarte, foarte frumos, avem 1037 de persoane aici pe live, mai ales când e campionatul european și toată lumea se uită la campionatul european. S-a dat gol? Nu s-a dat gol. Tot 1-0. Dar revenind aici, ok? Unde era așteptarea ca asta să performeze? Păi aici am mai vorbit, decembrie 2024, dacă e să luăm trecutul. Ăsta încă este în secțiunea de reacumulare. După ce? Ce a făcut? A picat aici în bear market, ok? Dacă ne uităm, a picat aici în bear market frumos, în sfârșit și a găsit un potențial bottom între 3.62 și regiunea asta de aici de 4.3. Ți-a făcut primul raliu, ok? Și acum îți găsește o corecție aici, care ce-ar putea să fie? Oare ce-ar putea să fie ăsta? A? Ar putea oare să fie un minim în urcare? S-ar putea, încă nu avem niciun fel de confirmare, dar după cum arată structura, că asta ne interesează, TIA niciun fel de structură, Polkadot o structură, depinde foarte mult ce, uite, I called it baby, 2-0 Gundogan, called it, ești nebun, imediat, am simțit că o bagă nemții. Bun. Bun. Da, dacă vedem aici, deci Polkadot-ul, structură, prima urcare, acum încearcă un minim urcare. S-a mai întâmplat oare? Ia să vedem dacă s-a mai întâmplat, nu știu, hai vedem Ada Cardano, mereu dăm Ada Cardano aici ca și treaba. Aici Ada Cardano, dacă ne uităm în trecut, a încercat un minim în urcare și probabil îl făcea. Probabil îl făcea, dacă ne uităm aici nu venea pandemia, nu? Probabil îl făcea. A venit primul raliu, bam, corecția, și uite ce corecție a avut de aici, bam, s-a dus undeva la minus 70 ceva la sută din topul ăsta, a venit aici probabil dacă nu era pandemia, nu mai venea, poate să făcea un dublu subsol în regiunea asta, poate continua de aici această manie. La fel și aici, a urcat încă o dată din pandemie, aici undeva în 18, bam, corecția, ok, în acea structură de bottoming, care aici toată lumea nu mai credea, bă, nu mai credea nimeni. Cum se numește asta pe Wall Street Cheat Sheet? Păi vă las pe voi să spuneți cum se numește asta, ce s-a întâmplat aici, asta a fost textbook. A fost textbook ce s-a întâmplat aici pe Cardano, mai ales pe raliul ăsta. Și ăsta, dar neapărat ăsta, deoarece aici toată lumea aici a fost depresia maximă, aici a fost raliul ratat, să zicem așa, și apoi a fost take off. Dacă ne uităm aici, structura încă bună. Polkadot n-a scăzut atât de mult deoarece are structură. Okay? Are structură, nu e la fel ca TIA, nu e la fel ca alea, doar ce are structură aici și oamenii au văzut această structură față de celelalte care au inegalități mari. DIM, Manta, toate alea au inegalități mari, n-au structură, dacă n-au structură nu apără nimeni din punct de vedere al market makerilor zonele respective, ok? Bun, TIA, s-a terminat șmecheria, nu cred că s-a terminat șmecheria, dar vedem, ok? Deci, ăsta e al doilea tip de altcoin care, ce îți poate face ăsta aici? Minim în urcare aici în regiunea asta. Poate să mai fie cazul, că vorbim despre cazuri. Acum, cel mai scenariu, cel mai care are probabilitate mare, este da, să fie minim și minim în urcare aici pentru Polkadot. Și până în decembrie să-ți facă, nu știu, de-astea, bam, și hai să-ți încerce regiunea asta superioară. Încă e acolo, nu s-a întâmplat nimic. Ai avut primul raliu și prima corecție după primul raliu din bear market, ok? Atât, nimic altceva aici pentru el, ok? Da? Asta ar fi scenariu. Acum, mai e o probabilitate ca asta să vină să facă dublu subsol aici. Cine zicea cineva că se duc mai jos. Bă, se poate, adică sunt piețe financiare, dar noi vorbim despre probabilități. După cum arată grafic, probabilitatea cea mai mare în momentul de față, probabilitatea de 60% e ca să facă un minim în urcare aici. Vorbim despre probabilități, nu despre Baba Vanga, că Baba Vanga aveți 1000, din 1000 ghicește 2, ok? Nu mă interesează Baba Vanga, mă interesează probabilități, ok? Mai probabil să-ți vină să-ți facă aici dublu subsol, în regiunea asta în care Bitcoin se întoarce în zona de, nu știu, 45.000, asta reprezenta, sau Bitcoin se întoarce în 40.000, sau cine știe spre zona respectivă și asta îți face minim în scădere, cum ți-a făcut Cardano pe un Black Swan. Dar pentru asta ai nevoie de un Black Swan, adică pentru un minim în scădere sub regiunea asta, deoarece se vede destul de clar că există aici, să zicem așa,
balenele chiar au tendință să acumuleze regiunile astea, ai nevoie de un Black Swan ca asta, similar cum ai văzut pe COVID, ca asta să devină Cardano, ok? Asta vine Cardano, să vezi asta, ok? Bun, cum ai văzut pe Cardano aici, cu structura era bună, toată lumea s-a uitat la structură, aici i-a nenorocit, bum, a venit aici pe structură, foarte minim urcare, toată lumea s-a entuziasmat, ăsta e, bam! Le-a dat în cap, aici n-a mai crezut nimeni, ok? În regiunea respectivă, ok? Deci Polkadot. Acum mai e încă o formațiune de altcoin, care să luăm așa, e aproape de Polkadot, este eGold. Desigur, mulți probabil vă întrebați la eGold aici. Dar ce observăm? Similar, au venit buyeri imediat în regiunea asta de 28. E un pic mai nasol decât Polkadot, dar arată un pic mai nasol decât Polkadot, adică zicem lucrurile pe nume plus. Dacă observi aici, ăsta are, să zicem așa, un procentaj mai mare să facă un minim în scădere decât Polkadot, deoarece are inegalități neînchise din regiunile astea de aici, deoarece a avut o urcare prea mare față de Polkadot. Deci așa sunt trei tipuri, să zicem. Ăsta are o probabilitate, nu știu, egală sau poate, cine știe, are o probabilitate poate mai mare, să zicem așa, să faci un minim, cu toate că nu cred, probabilitatea încă e în favoarea taurilor aici pentru a avea minim în urcare, chiar dacă el arată așa, nu ușoare, bă, astea nu ușoare, cum ăsta de aici n-a fost ușor în regiunea asta, ok, să poziționezi niște buy aici, nici ăsta nu este ușor, deoarece crezi gata s-a terminat. Acum, piucu, adică vomitătura pe tastatură, clar ar fi dacă e gold doar sparge 21 și da, aș mai cumpăra, n-am mai cumpărat, dar dacă ar face asta, îți dai seama vomitătură, ce ar fi, îți dai seama hate-ul, la ce nivel de 1000% ar ajunge aici hate-ul, îți dai seama pentru e-gold, dar atunci probabil ar fi o oportunitate, cum am avut similar în cazul Solana, dar aici pentru e-gold, până în regiunea asta de 7, yep. 7, I said it, dacă pierde regiunea asta, nu mai nimic, adică uite-te în stânga, nu mai nimic, mai e un pic aici în regiunea de 22 unde ai și găsit bottom-ul ăsta din range-ul ăsta, pică regiunea asta, nu mai e nimic până aici, e posibil poate să ai un fake-out, să nu atingi range-ul ăsta, poate să atingi un 14, poate să atingi un 13, fake-out, reluarea acestei zone și din nou ar fi foarte bullish pentru mai sus, consider că ăsta la un moment dat va pune și el un raliu e-gold-ul, fie că face minimum în urcare, fie dublu subsol, fie minimum în urcare, minimum în scădere, aici face și el o urcare peste regiunea asta superioare și o mențin, adică o mențin. Bă, pot să greșesc? Pot. Dacă o greșesc, similar cum am zis pe Bitcoin, în tranșee, că e moment bun din punctul meu de vedere de cumpărare, doar ce vin băieții. La fel și pe Ethereum, la fel și pentru Solana și pentru toate astea. Și am o dreptate, așa zic și acum, dar dacă nu o să am dreptate, o să vin să zic în fața voastră, bă, n-am avut dreptate, ok? Am coloana vertebrală și o să o țin ca întotdeauna, ok? Și îmi pun întotdeauna banii unde mi este gura, adică nu e să zici că zic ceva și nu îmi pun banii unde mi este gura. Ba da, întotdeauna mi-am pus, îmi voi pune și întotdeauna am anunțat unde ies, unde intru, toate. Nu știu acum este cineva să zică exact de fiecare de ce a cumpărat pe toată zona de bear bull sau a vândut. Asta e. Eu sunt cât de transparent pot eu comunitatea și așa o să rămân întotdeauna. Pot să greșesc? Da. Asta am zis, nu faceți de mine un rege, un oracol, un ce vreți voi. Bă, nu asta, nu despre asta. Astea sunt chestii de începători. Încercați să analizați și voi prin perspectiva voastră, să vă înțelegeți portofoliul să vă înțelegeți gradul de risc în piață, toate cele și atunci îți dai seama că și analiza ar putea fi una mai calitativă pentru voi. Bun. Mai ține 3 patroni lateral de aici, ar putea, dar după cum observăm aici, nu s-a întâmplat nimic grav dacă te uiți, deoarece ai minim, ăsta e posibil să fie minim în urcare, la fel și pe Polkadot, ok? Singurul lucru a fost astea, TIA, dacă ne uităm aici, DIM, toate astea și vorbim și la ele, am intrat forță planetară deja 47 de minute și multe informații calitative aici, ca de fiecare dată. Ce legende ai întâlnit în tribună la meci? Da, eram acolo lângă Tata Puia, pupa niște icoane, am zis, pupă-le bine, că dacă nu vine alt coincident după căderea asta, ne radem toți din piața asta, nu mai există piață, dacă nu vine alt coincident după căderile astea masive, a început să pupe și pornă le-am dat și 3-0 la Ucraina. Deci merge. Nu știu ce face familia Iordănescu, bă, dar merge, ce face să facă în continuare. Poate să mută să facă și pe cripto, ar fi excelent sau pentru investiții. Sân Mărtean, ați văzut și poză cu Sân Mărtean, vă și arăt dacă vreți pe Twitter, putem să intrăm la mine pe Twitter aici. Real Daniel Niță, Instagram, am postat și acolo pe Instagram și pe Twitter, la fel Real Daniel Niță. Am prins mesaje de la mine, sunt boți cu numele meu care încearcă să vă ia banii, nu sunt eu, deci uitați-vă foarte, foarte atent de la cine primiți mesaje. Hai să ne uităm aici, uite ce au făcut băieții de la Bobber.
L-au făcut pe Daniel Niță, seamănă sau nu seamănă? Eu te că seamănă, mai ales mi-au pus un dinte de aur, trebuie să-mi pun și un dinte de aur, am fost azi la dentist, mă durea măseaua, când am ajuns acolo, bă, nu mai mă durea. Mi-a pus să mușc ceva, azi nu te mai doare, mi-a dat acolo, nu știu, ceva, o rețetă, dacă te doare, ia asta. Zic, păi da, dar eu vreau să rezolv ca să pot să mănânc, știi, și nu prea pot să mănânc, asta e problema, dar mi-au luat 50 de euro pentru 10 minute, deci na, Olanda, tată, Olanda, bă, ești nebun. Na, deci Bobăr, uite, arată cât de cât, eu zic că ar mai putea fi îmbunătățit așa, acest bobărel Daniel Niță de aici. Bun, hai să mergem mai jos, vibe check-ul vedem aici, multă lume deja începe să plece, am stop asta cu Niță, n-auzi bă, mingea, vedeți aici, da, merge și pe cripto. Aici, eu cred și am teoria că cine a rămas aici în bear market în 2022 nu mai pleacă niciodată, adică cum n-am mai plecat eu din 2018, am văzut bear market din 2018 sau aici din 2016, ok, și n-am mai plecat, cred că cei care au experimentat bear market în 2022 nu mai pleacă și mulți erau și am văzut asta, bă, de data asta nu ne mai fentează. De data asta nu mai ne fentează cum ne-au fentat, să zicem așa între ghimele, până nu ne-au fentat. Cu Solana, cu minimurile alea, cu toate zonele alea. Nu ne mai fentează de data asta. Corect? Corect sau incorect? Bun, hai să vedem aici. Păi mi-au 50 de euro pe să nu fac nimic, deci nu mi-a făcut nimic. 50 de euro pentru nimic, pur și simplu am intrat și am dat 50. Bun, mai departe. Da, cred că am pus Hanarocul greșit pe site. Îl vedem aici, trebuie să pun unul cu reducere cu Reg Baby Angeli de vreo 90%, așa. Vedem aici Moon Baby Moenco, aici până la final, pe ăsta îl găsiți pe site, aveți site-ul mai jos. Bun, Bitcoin a obținut, revenim la asta imediat, revenim. Mr. Deep, asta o știți cel mai probabil, multe acum ajung în zone bune. Vedem aici, după noaptea trecută în cripto ați acumulat ceva, vedem pe Mbappé care a ajuns cam așa. Uite aici, știu când în sfârșit crește moneda pe care ai cumpărat acum 3 ani și nu a mișcat deloc până acum, asta e rațiu, îți dai seama. Și de ce s-a vopsit rațiu, știe cineva de ce s-a vopsit rațiu așa? Nu e neapărat că se ia după generația de aur, cum ar fi să mă vopsesc și eu albastru. Bă, dacă trecem, batem Belgia, eu și cu CryptoS poate ne vopsim albastru, cum ar fi? Cum ar fi tat? Poate îi zic și lui ora de cripto, dar nu știu dacă s-ar băga, vedem, lui Andrei, Vrătucu, vedem. Sonic, da, tată, uite, King Ro știe, King Ro Gaming, așa e, tată, Sonic, mulți ar fi zis că s-a luat după generația de aur, nu, Sonic. A fost semn 3 în poză, le-am dat 3-0 aici, îți dai seama că am zis rupem Ucraina, băi am rupt, ceea ce e drept aici, Nicolae Stanciu, idol, puteți să vedeți toate videourile de aici, de la meci, incredibil, n-am mai simțit așa ceva de multă vreme, o și pe Daniel Niță aici, 3 le-am dat, tată, 3. Aici, hai România, aici până la final, ca de fiecare dată, opriți meciul, puteți să vedeți aici de la multe videouri și aici la fel, frumos. Aici la pauză, că noi că le dăm 2-0. Mihailă, Danada Mihailă. Bun, aici cu legendele putem să vedem. Îi recunoașteți Sârmătean și cine recunoaște pe băiatul ăsta? O știți sau? Foarte de treabă. Îți dai seama că n-am vrut să-i țin prea mult la poze, dar amândoi au zis da, nici fel de problemă facem. Foarte de treabă amândoi. Batem Belgia, vezi? Asta e, la fel ca și Altcoin Season, crește piața, îi distrugem 10x și pe urmă minus 50%, deci n-aș băga mâna în foc că batem Belgia, sper să batem Belgia, totuși trebuie să fim foarte realiști că Belgia e peste noi și dacă ne bat la un gol distanță eu sunt fericit, adică Marius Nicolae, exact, domnul Marius Nicolae aici, bă, Dolofanel, mai Dolofanel ca mine așa un pic, mai Dolofanel. Aici la primul gol erau toți ăștia, Ciolacu, erau în dreapta acolo, uite, erau și sus în zona, erau toți acolo, toți, Maheri, uite aici, uite la aici pe pătorul nostru. L-ați văzut? Bam, și Magini la final, ia fii atent că Magini. Opa, ați văzut, zici, bă, opa, a scos capul aici. Bam, așa o să punem cu Belgia. Dacă veniți cu Belgia, vedem unde ne întâlnim. E foarte greu, deoarece, a fost nebunie curată. Foarte greu, dar clar în piața acolo, vedem un tweet, o să fiu eu ace 100% la meciul ăsta. Nu știu dacă mai vin alții pe crypto influencing. Cu Slovacia nu știu sigur dacă ajung, rămâne de văzut. Bun. Aici la fel am mai scris ceva, Crypto Twitter e mort, dar parcă și-a revenit în sfârșit și toate cele. Vedem aici că avem clasament. Cine e pe primul loc?
Cine credeți că este pe primul loc în momentul de față? Cred. Stai să mă uit un pic. Era Gigel. Deci Gigel era pe primul loc. Ne-a nenorocit. Ne-a nenorocit, tată. Ia să vedem acum ce am dat eu la Germania, că nu mai știu. Vă arăt și concursul imediat și imediat intrăm și la alte zone. Tot Gigel e pe primul loc. Mamă, la distanță. A pus la Germania 2-0. Jesus fucking Christ. Gigel a pus 2-0 la Germania. O să fac Andrei Brătu cu... eu sunt pe ultimul loc, am dat 3-1. Sunt pe ultimul loc cu 21 de puncte. Ace a dat și el tot 2-0. Ora de Crypto a dat și el tot 2-0. Mamă, hai cu 3-0 aici, că mă omoară băieții. Hai cu 3-0 aici. Că ar fi, cred că... Au dat 2-0 mulți la meciul ăsta. Cred că mai e șanse. Dar Gigel Crypto e detașat pe primul loc. Gigel e detașat pe primul loc. Dar ăsta e, avem aici... Stai așa să ne găsim unde e concursul. Dacă n-ați făcut asta deja, încă puteți intra, că e strâns, nu se știe cine câștigă. Uite-l aici, concurs la euro. Ok, citiți cu atenție, vi-l arăt. Uite-l aici, bam frumos. Intrați la mine pe profil și îl găsiți, îl pun și eu aici, stai așa să vă pun linkul, deja 38.000 de vizualizări, cred că a prins destul de bine, vi-l pun și vouă aici ca să-l vedeți dacă cumva nu l-ați văzut, încă puteți participa, zice că Gigel e cel mai în formă momentan pentru a câștiga, dar vedem. Gigel, ai meme coin. Avem bounce pe Facebook. Bun, trecem imediat și la treabă. Trecem la treabă imediat. Dar ați înțeles, da, povestea. Astea, posibil bottom, posibil în range-ul ăsta. Bă, nu știm exact unde e. Nu știm de asta, e nevoie de mai multe zone. Zona 1, zona 2. Zona 3 o perforăm și pe aia dacă e nevoie. Niciun fel de problemă. Acum, dacă ne înșelăm cutia, asta e. Cine își asumă riscul și-l asumă. Cine nu și-l asumă, nu și-l asumă și nu și asumă niciun risc și nu ajunge poate nicăieri, să zicem, mai sus, dacă nu și asumă riscul respectiv. Sau poate să ajungă doar prin muncă, se poate și asta, fără investiții, se poate și asta. Depinde de ce risc vrei să asumi, dar din nou mi se pare un risc calculat decent aici pentru Celestia. Ați prins ideea și cu Polkadot și cu eGold, ca ambele acolo. Acum hai să discutăm despre asta. Unde suntem în acest ciclu, mai ales pe Wall Street cheat pentru Bitcoin, Ethereum și altcoin-uri. Bitcoin și Ethereum trebuie să le detașăm de altcoin-uri în momentul de față, doar ce ambele au un ETF, reminder. ETF-ul începe tranzacționa până pe 2 iulie, reminder și asta, piața deja a uitat de chestia asta, vedem volumele, sunt foarte curios să vedem de volume, unde se așteaptă la volume slabe pentru Ethereum, dar vedem. Dar hai să vedem la partea de Wall Street cheat sheet imediat. Voi unde credeți că suntem? E foarte, foarte importantă și asta aici. Unde credeți voi că suntem? Media ne uităm. Să ajung eu la Wall Street cheat sheet. Uite aici. Ok. Bun. Bitcoin, eu cred că este la optimism și pot să vă zic de ce. Okay. Optimism adică aici, în regiunea asta, vedeți mouse-ul, da? Eu cred că este aici Bitcoin în regiunea asta. This rally is real, adică acest raliu este real. A zis asta sau nu? Bă, da. Hai să uităm la graficul Bitcoin și să-mi ziceți voi mie, Cuțu, dacă n-ați zis că acest raliu este real până acum, ok? Eu zic că ați zis, mai ales că Bitcoin a făcut all-time high, eu zic că ați fost acolo, mama, acest raliu este real în sfârșit. Unde ați zis că nu este real, ca să uităm pe Wall Street cheat sheet, unde ați zis că nu este real, aici ați zis că nu este real, ok? Aici eram, acest raliu nu este real, sau aici, acest raliu nu este real. Aici, destul de clar din punctul meu de vedere, acest raliu este real și putem să ne uităm pe weekly. Aici, ok? Aici e clar, acest raliu nu este real, eram aici în 25.000, acest raliu nu este real, aici până în zona asta de 42.000, va pica ca toate celelalte, adică eram aici pe Wall Street, în disbelief în regiunea asta, ok? Bun, și acum am intrat în a doua zonă, care din punctul meu de vedere este aici, optimism, belief, time to get fully invested, între astea două, ok? Între astea două aici, ce mai mult optimism decât belief în regiunea asta. Asta Bitcoin. Deci din punctul meu de vedere asta Bitcoin aici, ok? Bun, Ethereum și hai să punem și graficul ca să fie lucrurile știute și să le vedem și așa. Ethereum. Unde cred că suntem? Păi destul de simplu și am zis și aici hope. A recovery is possible. A zis asta sau nu? Adică o recuperare este posibilă. A zis aici? Băi, eu zic că da. O dată ce am urcat aici în regiunea asta de 4.000, o dată ce am spart 2.700-3.000, bă, o recuperare e posibilă aici pentru Ethereum, nu e așa, domnule? Da, să știți că este posibilă o recuperare pentru Bitcoin. Clar. Mie mi se pare clar. În momentul de față aici ar putea urma, am putea fi aici, în deep-ul ăsta, lateralul ăsta, deep-ul ăsta din regiunea asta pentru ETH. Ar putea urma. Asta cel puțin așa o văd eu per probabilități. Voi puteți zice, bă, nu suntem aici, suntem de fapt în complacency sau euforia sau anxiety sau denial. În regiunea asta, bă, e posibil și asta. Nu zic, eu vă zic părerea mea per probabilități și procentaje.
Acum, unde sunt altcoinurile? Păi unde? Hai să punem graficul Polkadot. Din nou, dot. Unde sunt altcoinurile? Întrebare de baraj 1000 de puncte, cine știe imediat. Unde sunt ele? Unde sunt altcoinurile? Hai să ne uităm aici la Polkadot. Eu te-l tat. Iată. Hai să vrei să vă pun așa dacă vreți. Încă o dată. Încă o dată facem așa. Iete. Facem așa. Bam. Okay. Au avut aici Optimist Belief Trill în regiunea asta de aici, Complacency în range-ul ăsta, Panic Denial aici, Capitulation până în regiunea asta, lateralul și am putea fi în două zone. Am putea fi, nu, corect, în prima mutare din Anger, de aici, ăsta a fost raliul din Anger, din regiunea asta, și am putea experimenta un nou minim, despre care am vorbit despre posibilitatea asta aici, ok, un nou minim, aici în regiunea asta, depresie, reluarea ușoară spre zona de 4, nu e exclus deloc, ok, deci am putea fi aici, în regiunea asta, încă Anger spre Depression, n-ar putea fi șocant deloc, zicem așa că e o probabilitate, dar nu e cea mai mare, e un 40%, poate asta să fie Anger, raliul din Anger, să urmeze încă zona de depression reală cu ăsta minim sub regiunea asta de aici. Și apoi de-abia raliul de disbelief, cum l-am văzut și pe Cardano, în regiunea asta de aici, de 15, păi nici dracu nu o să mai creadă. Îți dai seama. Merge aici, minim în scădere sub regiunea asta, din nou raliul înapoi în 9, nu mai vrea nimeni, îți dai seama, și apoi am putea intra într-un disbelief. Ar putea. Sau am putea fi direct în disbelief. Adică am putea fi și face sens pentru momentul ăsta din piață. De ce? Multă lume m-am uitat la sentiment. Ziceți voi că nu este sentimentul. Ce ziceți în momentul de față sau ce m-a ajutat în momentul de față? Disbelief. This is Suckers Rally. Acest raliu va fi ratat, e unul a rataților, vom merge mai jos. Corect sau nu corect? Lăsați pe cea, ok? Ar putea fi, eu zic că probabilitatea merge undeva la 55% spre disbelief chiar de aici, dar ar putea încă fi regiunea de Anger și ar putea urma Depression în regiunea asta de aici, de-abia apoi disbelief. Ar putea și asta, adică între cele două, voi unde credeți că am putea? Uite-te la grafică, adică pare aproape 1 la 1, chiar și cu raliul ăsta. Dacă e să o luăm, dacă era să zicem în zona de Anger, n-ar fi trebuit să facă peste maximul de 9,73. Asta e problema mea și eu de asta cred că am putea fi în disbelief, nu neapărat între Anger și Depression în regiunea asta, ci mai repede în disbelief, doar ce dacă te uiți aici, ți-a urcat peste nivelul ăsta care ar fi aici. Adică asta n-ar fi trebuit să tranzacționeze aici, ok? În regiunea asta. Poți să zici că ăsta, să zicem, ar fi raliul din Anger, ăsta ar fi din nou zona de depresie și ăsta ar fi, să zicem așa, disbelief-ul pentru a vedea asta. Cel puțin așa o văd. Acum, mulți, unde credeți că suntem? Încă între Anger și Depression? Suntem spre disbelief? E o întrebare. Bă, nici eu nu pot să vă zic 100%, dar să avem procentaj și probabilități, dar pare că tot aici suntem. Încă în tranșee, pentru Polkadot, pentru e-gold, pentru Matic, pentru, mai vedem, Aptos și altele. Încă aici, uite, ăsta arată mai repede, ăsta dacă îl punem 1 la 1, arată mai repede cazul pe probabilități, nu? De a fi în Depression încă. În regiunea asta, între Anger și Depression. Și ăsta de fapt a fost Anger, dacă te uiți aici. Deci ăsta, dacă e să-l analizăm pe e-gold, ai zice Anger aici, multă lume angry. Adică supărare mare aici. Raliul din angry să fi fost ăsta, din Anger de aici, și acum ar putea urma Depression-ul, bam, slow bleed în regiunea asta de aici, și de-abia apoi recuperarea. Ar putea, ăsta ar avea, să zicem așa, o încredere mai mare pentru a putea vedea între regiunea și Anger și Depression. Poate nu toate alcoolurile sunt la fel. La cimitir, Vlad zice cineva aici, nu știu despre ce vorbim despre Theta imediat, dar Theta, dacă ne uităm la graficul Theta și le suprapunem pe OASIC, Theta arată mult mai bine ca iGold și ca Polkadot. De ce? Ai asta. Okay. Ăsta, dacă îmi ține nivelul ăsta de aici, extrem de bine. Ai avut acest nivel de pump aici mult mai bine. Dacă e să ne uităm la ta, de asta e un pic diferență între ele, dacă ne uităm un pic, ok? Dacă ne uităm un pic aici la piață, imediat, îi dăm așa zoom in, aici frumos, să ne uităm că aici e diferență. Aici clar ăsta ar putea fi disbelief. Chiar ai putea să intri în hope, a recovery is possible aici, lângă ETH. Adică ai putea să intri în zona aia pentru monede gen Theta aici, dar trebuie să țină nivelul ăsta neapărat.
Ok, nivelul ăsta neapărat pentru Teta. Mult mai bine, structural, adică structural mult mai bine, mai ales dacă închide weekly-ul peste nivelul de 1.53. E ok și peste 1.4, aș vrea peste 1.53 aici pentru Teta. Am zis că nu exclud deloc ca asta să vină să-ți retesteze regiunea asta pentru a vedea că sunt buyer aici. Ar fi extrem de bullish ca asta să-ți mențină range-ul ăsta, să urce înapoi peste un 2.5. Wow! Adică ar fi extrem de bine. Sunt chestii bune aici, de exemplu volumul. Ți-a intrat niște buyer aici puternici care n-au ieșit, dacă observi aici. Ce mai vrem să mai vedem? Încă una. Vă arăt un caz similar, se numește ICX. ICX. Acum, na, Hopium, nehopium, bă, nu pare hopium bazându-ne pe istorie, dar vedem. De asta, na, nu trebuie să aveți risc prea mare pe aceste altcoin-uri, atât de mare. Dacă ne uităm aici să punem volumul înapoi pe ICX, nu este ăsta, a? Nu e. ICX USD pe Crypto, nu pe Binance, ok. ICX-ul, ca similar cu Theta aici, ia uite-l, ok. Dacă observi același pump, același dump, fără, observi, fără volum, zici că e tras 1 la 1, fără volum, are testat asta chiar mai jos, aproape de dublu subsol aici pentru ICX. Și apoi s-a întâmplat asta, a mai venit toată volumul, asta vrei să vezi și aici, pe căderea asta. Și restul a fost poezie. Restul a fost poezie, ok? Dar din nou, foarte similar, pe volum, foarte similar ICX cu Theta în regiunea asta de aici. Welcome to Crypto, zice cineva aici. Eu nu mai înțeleg nimic la ce am mai intrat în bull market când mai intrăm acum și cred că era cred că era și pe plus. Păi asta ziceam și aici, că ești early în ciclu. Dacă observi aici, a durat destul de mult până când ai avut primul raliu, al doilea, al treilea. Adică nu a fost early în ciclu. Oamenii au avut așteptări mult prea devreme în acest ciclu de piață. Ce s-a întâmplat? Adică pe cădere n-a fost nimic wow. Adică poate ești nou 2023, poate 2022 final sau 2023. Nu e nimic wow. Nu e, îmi pare rău să zic, dar nu e nimic wow. S-a mai întâmplat și e bine că se întâmplă. Eu încă sunt șocat că, Doamne, piața asta încă mai dă oportunitate. Eu șocat. Adică pur și simplu sunt șocat că încă mai dă oportunitate. Dacă Solana e supraevaluată, Arbitrum e următoarea value. Arbitrum. Am acumulat Arbitrum. Aici, Arbitrum nu mai vrea nimeni. Nu-l mai vrea nimeni, cum n-au mai vrut-o nici pe Solenza. Bă, n-au mai vrut-o deloc, dar Daniel Niț a vrut-o atunci și vrea și Arbitrum aici. Deoarece cred că există value în Arbitrum. Orice îi zice de layer 2, Arbitrum, bă, are total value local. Da, să ne uităm la Arbitrum aici. Vedem ce s-a întâmplat pe ARB. S-a întâmplat ceva extrem de bine din punctul meu de vedere, deoarece s-a întors unde trebuia. După un raliu în 2.4, s-a întors în zona de jos pentru un potențial dublu subsol. Mega bine. Ce vreau de la arbitru? Să nu facă nimic 3 luni de zile, asta aș vrea. Să nu urce peste 1.6, să nu împice sub 70 de cenți la nivel de weekly, adică sub nivelul ăsta. Dacă pică, vedem ce se întâmplă în 50. Dar din nou, asta aș vrea să văd de la arbitru. 3 luni în lateral și ripamp în regiunea asta de aici, că nimeni nu mai vrea arbitru. Dar din nou se întoarce în regiune de value, mai ales sub $1 aici. Am reluat încă o dată poziția pe care am luat-o aici. Am văzut-o și pe asta, vă zic și pe asta, de aici pentru arbitru, ok? În range-ul ăsta. Acum volumul e un pic, e și de sell aici, vrem să vedem mai mult volum de buy aici pentru arbitru. Pare că sellerii se opresc un pic pentru ARB aici, măcar un dublu top dacă face, extraordinar, deoarece mi-am mărit poziția de aici în arbitru, ceea ce ar fi destul de bine. Și fata a făcut o stakes? Exact. Mai avem o competiție pe fotbal, dar deja cred că prea trebuie să vă înscrieți. Premiile în aia sunt de la mine singur, cred că undeva la 15 gold, nu mai țin minte exact. Dar asta e foarte bine să fiți pe Discord, îl aveți în descriere, din nou vă reamintesc, dacă priți mesaj pe Discord, nu sunt eu. Sunt sute de boți cu numele meu, n-am cum să-i opresc, sunt o armată, indieni, chinezi, habar n-am ce sunt, dar nu am ce să le fac. Primiți mesaj de la mine, ban direct că nu sunt eu, ok. Particip la launchpad-ul SOX 9, mă gândesc să văd, poate iau ceva OTC, pentru că, din nou, la fel ca în cazul Tada, nu pot să particip pentru că n-am KYC. Nu pot să fac KYC din Olanda. Pentru că nu mi acceptă că scrie doar inițialele și ultimul nume de familie. Nu scrie tot numele de familie. Da, nu prea am ce să fac. Dar cred că și SOX 9 va măcar jumate din Tada, dacă ar performa, ar fi destul de bine.
Povestește puțin despre tokenomics sculat. I-am povestit. Deblocările vin abia în octombrie. Similar, e foarte, foarte similar cu Solana. Foarte similar. Probabil va avea aceeași tentativă de urcare înapoi spre all-time high înainte de blocări. Sau poate chiar un pic după. Nu înseamnă că vin neapărat de blocările alea. Nu se mai întâmplă în bull market. Depinde. Gel a câștigat. S-a terminat 2-0. Wow. Pe ultimul loc. Doamnelor, pe ultimul loc. Eu 21 de puncte, Ace 22, Ora de Cripto 22, Andrei Brătu cu 23 și Gel pe 27. S-a detașat la 5 puncte. Gigel ne bate de ne sparge. Ne bate de ne sparge, domnilor. Gigel. Bun, te uiți și la Via. Ne uităm și la toate. Ce ai cumpărat acum pe scăderea asta? Am cumpărat arbitru aici, înapoi în zona asta. Hai să intru pe Discord ca să văd exact. Ca anunț imediat pe Patreon. Pentru cei de Patreon anunț exact în timp real ce cumpăr și ce vând. Cum am apăsat butonul s-a întâmplat. Partisia. Și unii sunt și siderați că, domnule, mamă, ce se întâmplă nu știu ce cu Daniel Niță. Bă, Daniel Niță anunță mereu ce cumpără, ce vinde. Mai arată-mi tu cine anunță când cumpără unde, că așa zicem și noi, mamă, crește prețul, scade prețul. Păi anunț unde cumpăr, unde vând. Zi-mi tu. În sfârșit am avut un trade foarte bun, vi-l arăt și pe ăsta de pe Patreon. Am avut un trade foarte bun zilele trecute, chiar când a crezut piața, cred că ieri, trebuie să mă uit să văd exact. Ia să vedem. Stai așa. Stai să vedem. Da, ARB la 0.76, TIA la 6.10, am 2% din portofoliu, arbitru în momentul de față la 0.76 și MPC la 0.23, dar mai am câteva pe care le mai am părit, dar astea 3 le-am luat. Apropo de MPC, vorbim imediat despre el, dar hai să vă arăt trade-ul de aici, trade-ul ăsta, ok? 3 după ton, cu poziție și pe astea le anunț. Când intru, când ies. Din nou, asta nu sunt pentru voi să le repetați sau să fac financiar sau de ce. Băi, eu doar vă arăt ce tranzacționez în timp real cu toate cele aici, da? Bun, ton, asta era poziția, asta a fost, a intrat foarte, foarte bine, aș zic că o găsesc aici și asta e așa, că trebuie să deschid celălalt setup și vă arăt imediat. Trebuie să recuperez un pic, deoarece cred că am 4 trade-uri toate pe anul ăsta. Trebuie să recuperez un pic pe trading. N-am făcut atât de mult trading anul ăsta pentru că a mers bine portofoliu. Acum, când portofoliu un pic scârție, nu atât de rău, poate mă concentrez mai mult pe partea de trading. Rămâne de văzut. Zeche merge cumpărat acum. Eu nu sunt fan a cumpărăturilor. Ne uităm și pe Zeche. Vedem unde are imbalanțele alea, că sigur are destul de mari imbalanțe respective. Aveți puțin răbdare că imediat ajungem și acolo. Bun, hai să vă arăt ton aici. Bun, hai să vedem. Pe ton. Bun. Aici, ăsta a fost entry-ul, close-ul. Hai să-l vedem. Deci ăsta a fost entry-ul aici, close-ul. Dacă ne uităm la close. Close a fost poziție închisă pe ton la 73738. Asta a fost închiderea, n-a fost perfectă. Aici putea să fie mult mai bună pe bounce-ul ăsta decât a fost. Gen a fost undeva pe aici, prin regiunea asta. Putea să fie bounce-ul, putea să fie trade-ul mult mai bun, să zicem așa, din punctul ăsta de vedere, dacă aș fi închis 7.5 aici, dar am zis că poate merge un pic mai sus, am fost un pic greedy pe el. Bun, deci asta am acumulat. Hai să mergem un pic pe Bubbles acum, să ne uităm un mic overview aici. 2 secunde. Bun. Ce păreai să intrăm acum în Manta Evo Saga? Fix asta am zis, dacă ai fost aici la început. Deci am că din punctul meu de vedere n-au atins încă un bottom și imediat dacă rămâneți aici și apăsați butonul de like, vă arăt cum ar putea arăta. Doar ce s-a mai întâmplat. Yes, sir, s-a mai întâmplat și în ciclurile precedente similar. Cu unele care s-au listat pe Binance. Dar hai să ne uităm aici pe daily. AGIX-ul plus 23%, fix ziceam ieri pe Patreon, fix de fetch, că cel mai probabil prețul e dus în jos artificial, că în momentul când se face merge să ai un plus 50% pe fetch. Deja vedem un plus 24% aici, 1.46 pentru fetch, dar analizăm separat. Beam 1.9, Beam, aveam un buy în 1.5, n-am mai intrat. Nu am mai intrat. Îmi cer scuze lui Daniel și comunității că am fost nesimțit și am spus chestii nașpa la supărare, cis pentru toată lumea. CJ, man, n-am nimic cu tine, ți-am zis, n-am nicio râcă pentru tine, dar din nou trebuie să înțelegi că trebuie să fii la un anumit nivel și tu personal, ok? Știu că treci prin lucruri grele, dificile și toate cele, dar cred că dacă a fost cineva care a încercat să te ajute din mai multe puncte de vedere de mai multe ori,
cred că persoana aia am fost eu, dar nu poți, dacă nu vrei tu să te ajuți pe tine, nu poți să te ajute nimeni, dar din nou n-am nimic. Welcome back pe canal. Bun. Mai departe. Deci, dacă ne uităm aici la SUI, la fel. SUI aveam un buy mai jos, n-a intrat, dar vă arăt că încă mai e acolo, adică mai vreau să iau ceva SUI. Clar. Tether n-a mai acumulat, e suficient. ZK îl vedem aici că s-a listat în sfârșit 0.22, ar fi frumos, cred că fair value ar fi undeva în 10 cenți. Cred totuși că și ăsta ar putea performa, dar fair value ar fi 12 cenți pentru ZK, dar poate ne uităm pe un grafic aici pe el. Arweave am vândut, v-am zis public, $38. Momentan n-am mai vândut, n-am mai recumpărat. Render la fel am vândut zona de 11, n-am mai vândut, n-am mai cumpărat. Îl vedem aici. Dacă se întoarce Render sub 5, probabil reau poziția. Dacă se întoarce Arweave sub 20, poate. Între 15 și 20 m-ar interesa. Cred că nu și-a atins încă potențialul final. Fetch am zis m-ar interesa sub 1, n-a vrut, foarte aproape, foarte aproape. NS-ul, Jesus, 26,9, portofoliu de risc clar, dar pare că e pe primul loc acum un portofoliu de risc, având în vedere că a crescut atât de mult. Asta a stat foarte bine pe câteva asta, NS, plus Ondo, n-a vrut deloc. 1,22, bă, n-a vrut, îți dai seama că ăsta când piața își va reveni va face shoot în $2-3, cel mai probabil aici pe probabilități pe Ondo. Foarte bine. Aptosul din nou în cazul Polkadot în aceea zonă de sub $10 de reacumulare masivă dacă ai suficientă răbdare, la fel și Gold aici, mai ales dacă se întoarce spre low-uri sub 20 ar fi mare oportunitate, zic eu, pentru el. LDO s-a ținut și el bine aici, 2,35. Un bounce frumos, totuși, am avut căderi masive, e un pic mincinos dacă mergem pe weekly aici. Dacă mergem pe weekly aici avem TIA minus 26%, SEI minus 26%, FIL minus 21,7%, STX minus 30%, Sandu minus 22%, APT minus 18%, Algo minus 17%, BONG minus 28%. Și ce e interesant? Căderea asta a venit de nicăieri pe campionatul european. Pur și simplu pare, nu știu, toată lumea acum să se uită la campionatul european. Este? Este. Mai are de cuiva să analizeze piețele, că au căzut alcoolele, că toate astea? Nu prea, inclusiv mie, adică am fost la meci și toate astea. Deci e destul de clar că acest moment a fost unul ciudățel, din multe puncte de vedere. Pe campionatul european pare că se întâmplă chestii, că oamenii sunt cu ideile în alte zone decât la piață și pare că piața dă oportunități. Oamenii nu le privesc așa. Hai să ne uităm la ce a stat bine. Asta e important. NS-ul a stat foarte bine. LDO a stat foarte bine. Ambele ETH. Clar, ETH cred că vine pe remontada grav. Ne uităm imediat și la ETH și ETH BTC, analizăm tot pe grafice. Avem doar 85 pe minute. Wow, păi ce e asta pentru noi? Bun. Acum, poți să zici, bă, teoria neconspirație, dar pare că chiar se pupă foarte, foarte bine. Că lumea se uită în altă direcție, în niciun caz ce se întâmplă în cripto. Bun. STX-ul minus 30%. Aici mai putem vorbi de cazuri, de ce s-a întâmplat asta. Reglementarea aia pentru stablecoins, cu toate că nu e nimic acolo. Adică n-am văzut nimic. În afară de faptul că Binance scoate pe futures, bagă credits acum. Adică trebuie să te duci, iei credits și pe urmă tranzacționezi pe futures, cum ai tranzacționa USDT. Să zicem așa. Asta am văzut, ca și am primit mail. Pe spot încă rămân paritățile. N-am văzut mare lucru să vină din direcția. Chiar am văzut că Tether vrea să-și facă o monedă bazată pe oil, pe petrol, parcă, aur, petrol cred că a fost, ceva de genul ăsta, care din nou foarte, foarte bullish. Foarte bullish pentru cripto, plus alte țări ca Australia care adoptă ușor Bitcoin, deci bine în continuare. Ondo minus 11,6 s-a ținut bine, dar nu atât de bine ca LDO și NS, dar bine, îl vrea mult mai jos. SEI, da, Render, aici nu s-a ținut bine. Starknet, wow, e oare aici pe Starknet ceva oportunitate? Așa vreau să văd și ZK. STRK, ia să vedem. Există oare oportunitate aici pentru Starknet? Ar putea, da, vezi, mă întreba cineva de astea, dacă e oportunitate. Ar putea fi, dar încă mai au imbalanțe de astea până aici, ok? Încă nu. Ce ai vrea să vezi pe Starknet? Ai vrea să vezi dacă bottom-ul e aici, la fel și pe DIM și Manta și toate cele. Ai vrea să vezi asta. Și atunci putem vorbi poziționările aici, în regiunea asta, riscul aici, în regiunea asta, adică dacă pică, la revedere, aia e, ok? Și apoi ai targeturi până aici, până în 1.8, până în 1.2.5. La fel și pe DIM, băi, eu le țin foarte atemporar, dar pe astea. Eu n-am intrat în ele atunci, v-am și
și zis de ce. Singura pe care am luat a fost Manta, care mi s-a părut mai ok și oricum a ținut un pic mai bine pe prima cădere. Dacă ne uităm aici, n-ai. Adică uite-te și tu unde ești. Adică uite-te unde ești în momentul de față. Față de zona asta de pump. Departe. Ți-a pierdut regiunea asta? Nu. Ce vrei să vezi? Același lucru. Vrem să vedem asta. Bam. 2-3 luni, adică nu un pump și Rec Baby Angeli. Vrei să vezi o structură similară cu lui Polkadot aici. Poți să te gândești, ok, că aici se întâmplă altceva și apoi poți să ai targetul în regiunea asta superioară. Nu le văd momentan. Când le văd, o să vin aici și o să zic, bă, le văd. Momentan e risc, high risk. Dacă intri aici, am mai explicat când erau aici, dacă intri aici în DIM, mai zis, dacă intri aici în DIM, pe regiunea asta, ai două opțiuni. Aici eram cu voi, da? Și vă ziceam, vă arătam cazul Ape. Ai două opțiuni atunci ce pierde regiunea asta de 5 pentru DIM. Fie tai poziția, ai zis papa la revedere. Ai acumulat, ai zis, bă, bull market-ul continuă, mergem și aia erau probabilitățile, mergem mai sus. Dar dacă nu merge și pică sub 4, papa la revedere, nu... Aia era una. A doua era să ai 5-6 zone de DCA, adică mai era încă o zonă aici, în zona de 2, mai era în zona de 2-4, în zona de 3, în zona de 1-5 și mai urmează, mai e zona asta de 0,97 și mai e zona asta aici. Ca ce? Să faci un average în 1,7, în 1,6, în regiunea asta de aici, ca atunci când îți faci reacumularea și pump-ul să poți să iei o decizie, fie rămâi, fie ieși, fie toate cele, dar să n-ai, să zicem așa, prins capitalul de aici, $1.000 sau 10.000 sau tot capitalul tău, să aștepți cu el până se duce aici și apoi să-l aștepți să se întoarcă aici. Nu, tată, că n-ai șanse. N-ai șanse și ne putem uita, de exemplu, la One, ca să vă arăt. Dacă jucai cărțile bine pe One, puteai să scoți ceva, chiar dacă cumpărai spre top? Bă, puteai. De exemplu, cumpărai aici, să zicem că nu cumpărai top. Cumpărai zona de 11 cenți, cumpărai zona de 5, cumpărai zona de 1, cumpărai zona de 0,9. Făceai un average pe aici pe undeva, că e în regiunea asta. Bă, erai aproape să scoți ceva de pe el, doar dacă cumpărai aici. Păi ce să scoți? Că ăsta încă e la distanță mare. Dacă totuși te uiți la One, bă, pare bottom. Există și o speranță pe One. Până și pe One există o speranță aici de bottom și măcar rulaj în regiunile astea superioare la un moment dat în timp. Dar astea mai greu. Dar înțelegi, de asta e important când intri în DIM, în Manta, în toate astea, să ai un plan și planul ar fi ăla. Da? Dacă erai aici în regiunea asta, zici, bă, pierde 4-9, la revedere, nu mă mări cu DIM, ok? Sau, ok, bine, băgăm aici un 10%, dacă mai pică să duci aici. Clar că dacă îți reacumula aici, să zicem range-ul ăsta, nu aveai atât de mare, să zicem, potențialul, că nu băgai toată suma, băgai 10, 20%, 30%, poate, dacă mergeam lateral aici, o perioadă nu băgai 100%, dar totuși nu suferai. Nu suferai tot suma prins aici, ok? Și mai aveai bani de CA acum, îți dai seama, îți măreai numărul de monede și v-am arătat fix Ape. Where is Ape? V-am arătat Ape, avertizarea a fost pentru Ape, am zis că mai repede aș cumpăra Ape, că era aici, în regiunea asta, decât DIM sau Manta, care erau aici, ok? Uite. Același lucru, ți-a ajuns în zona asta, până și astăzi a avut un fake out sub range-ul ăsta de aici pentru Ape și acum pare că ți încearcă ceva. Asta ar fi foarte interesant, de exemplu Ape ar fi foarte interesant dacă ar relua din nou regiunea de 1.04, dar da fake out aici sub range-ul ăsta și apoi rulaj înapoi în regiunea de sus. Pe asta le ținem clar pe analize și pe live-uri și pe Patreon și pe tot pe astea o să le am separat, o să fac un tab separat pentru ele, doar ce cred că da, vor atinge niște bottom-uri frumoase și apoi vor avea reversal-uri frumoase de aici. Aevo, încă un conta candidat aici pentru Aevo, a picat și sub 50, de fapt a zis de 50 de cenți, a și picat sub 50 de cenți un pic aici, mai avem regiunea asta. Ăsta mult mai interesant pentru mine, vă zic de pe acum, mult mai interesant decât DIM, decât Manta, decât toate ce este Aevo, doar ce eu consider că în zona asta putea forma un bottom și aș vrea să-l văd așa, bounce, continuare, bam, să se atingă regiunea asta 20-25 de cenți, range-ul ăsta de aici, continuare aici, reacumulare în range-ul ăsta 2-3 luni de zile și rulaj înapoi în zona de sus. Poate nu chiar în 3, dar măcar un rulaj între 1,5 și 1,8 ar putea face dintr-un potențial bottom, dar nu e acolo, dacă te uiți, n-ai aici, ai doar un mic buy aici în regiunea asta. Asta pare mai juicy. Doar ce ți-a închis toată inegalitatea asta de aici, pare mai juicy decât ce am văzut până acum ăsta, ok? Pentru regiunea asta de aici. De exemplu, Manta nu e juicy, atât de juicy.
aici în momentul ăsta, dar planul, eu am știut, bă, am două oportunități, dacă cumpăr Manta, am cumpărat aici prima dată la 2, am două oportunități, pică sub regiunea de 2, tai poziția sau fac DCA, am ales să fac DCA, 78, 06, mai ales că în portofoliu de risc și nu e impactul mai mare, 078, 065 și 035 aici și apoi dacă faci un bounce de aici, reevaluezi situația în momentul ăla, ok? Ăsta nu e ca Evo, mult mai slab, având în vedere că are o inegalitate mare, masivă până în regiunea asta de jos, dar zic eu că de aici ar putea face un bounce frumos, ok? Bun. Bun. Hai să vedem dacă am ratat ceva super chat-uri, nici nu mai am aici voce, domnilor. Nu mai am voce, cred că am ratat ceva. Bun, Gigel pare să așa plin de viață, este plin de viață, rău de tot, salutare comunitate, like, ne bate pe toți la fotbal, la pronosticuri, deci nu mai avem ce face. Salut comunitate, acum, pronosticurile astea sunt de fan, adică nu le luați așa, adică e de fan, bă, nu le luați că, mamă, pariuri să băgați astea, nu există, foarte rar să faci, să zicem așa, profit. Nu zic că nu există din pariuri, dar foarte rar și dacă faci, casele de pariuri îți minimizează beturile și toate cele și foarte greu dacă n-ai pile, chestii, relații să te lasă pariezi. E complicat un pic, doar ce îți minimizează dacă tu ești câștigător. Deci astea de fan. Noi nici măcar nu pariem, adică noi avem doar o competiție, asta ca să se înțeleagă, nu promovăm pariurile, au venit atâția de la cazinouri, de la pariuri, de la toate astea, refuz, doar ce știu ce face psihologia omului. Bă, dacă o e de distracție, tată, ia-o de distracție, niciun caz nu o lua tu că poți să faci bani din așa ceva pe termen lung, ok? Din pariuri, din gambling de genul ăsta, am mai zis, blackjack și poker sunt singurele în care ai putea avea un edge real. Am ales cu sufletul de aici până la final, Cătălina. Bun, hai să vedem. Bun, salutare comunitatea aici până la final. Daniel, dacă ai mai mult BTC și Sol pe profit, în ce ai mai schimbat din asta noi, Gentia, Sui, gen? Ok, BTC și Sol pe profit, în ce ai mai schimbat din asta noi, Gentia, Sui, FET, ARB, etc. Ce ai mai avea paradar? Păi m-aș uita la Solana, hai să vă arăt un grafic. Sol ETH, să nu ziceți cum arată. Ia. Sunteți pregătiți? Ia să vedem acest grafic. Ia, sunteți pregătiți pentru el? Ce ar trebui să facem noi aici dacă găsim un portofel pe stradă? Ce ar trebui să facem aici? V-am și dat mură în gură din greșeală, dar na. Ce ar trebui dacă noi găsim un portofel pe stradă aici și ar arăta așa? Ce ar trebui să facem noi? Aici, uite cum arată. Uite cum arată Sol versus ETH aici. Arată bine sau nu arată bine? Întrebare de baraj. Arată bine? Nu arată bine? Și ce arată aici dacă nu arată bine? Ia spuneți-mi mie. Bun, deci dacă eu aș avea prea multă Solana, m-aș uita la graficul ăsta și aș zice, bă, e cam grosuță un pic așa pentru Solana versus ETH aici, după cum arată momentan. Nu știu, ai un trend de genul, nu știu, am tras ceva prost, nu e prea bine. Dar din nou, prima zonă de nasol a fost spartă 004, numai a doua aici, 003. Dacă îi mai dai încredere lui Solana versus ETH, poți să-i dai încredere până aici, până în 003, cu toate că deja trendul e un pic scârție aici, cu un potențial triplu top sau ce vrei să numești aici pentru ăsta. Poate să-ți mai facă încă un fake out aici, dar abia apoi să facă. S-a mai întâmplat, dar momentan arată bearish atât din cât rămâne sub 004. Deci din nou, dacă și-a Solana, prima ar fi ETH părat, dar deoarece arată așa, adică de cum arată, ok? Și arată bine. ETH versus Solana arată bine. A făcut asta până acum, adică uite ce a făcut aici Solana versus ETH. Dacă țineai doar ETH și n-aveai deloc Solana, de exemplu am avut și Solana și ETH, la ambele capete, s-a jucat la ambele capete, nu știam neapărat care se ridică. Bă, s-a ridicat Solana, dar s-a ridicat versus ETH și vedeți aici equity. Deci dacă de aici țineai, din iunie 2023, țineai doar ETH și nu Solana, deloc, pierdeai equity de 671%. Groasă, nu? Groasă, dar totuși acum pare că acest equity vine păturnantă înapoi, ok? Cel mai probabil, și am mai văzut chestii de genul ăsta, ok?
Este bullish toată ziua, nu pare bullish. Nu pare bullish. Ne putem uita și pe weekly. Nu pare bullish momentan. Uite pe weekly, cred că se vede, se observă un pic mai bine. Nu pare bullish, dar n-ai o confirmare bearish. Ca să o lăsăm așa, confirmarea bearish, clar, dacă vrei să o aștepți, vine sub 00324, aici unde este cursorul. Deci aici în regiunea asta. Deci nu arată prea bine, volumele destul de mari de sell din regiunea asta. Deci nu arată extraordinar, dacă te uiți și la RSI, ia uite-l cum arată, deci na. Stocasticul e singurul care poate să-ți dea aici o speranță. Speranțion la ceva, ceva. Dar din nou asta. Acum, dacă aș avea Bitcoin, ai zis aici, hai să ne uităm un pic. TIA SUI FED ARB. Hai să ne uităm, BTC, TIA BTC. Întrebare bună. Și în Euro 21 a scăzut piața pe altcoin, dacă vă aduceți aminte. Da, atunci eram în bull. Atunci trebuia să fie euro în 2020, dacă mai ții minte. TIA BTC în sfârșit vine într-o zonă interesantă, cea între 00976 și cea de aici, 0063. Da, m-ar interesa poate, dacă aș avea BTC și aș vrea să dau BTC-ul aici, ar fi interesantă regiunea asta. Și vezi că, hopa, adică există. Există cineva care, da, pare că dă BTC pentru TIA aici în regiunile astea, adică e un pic de acumulare acolo, aici în range-ul ăsta, da, ar fi interesant. Poate asta pe primul loc, dar vedem SUI BTC, poate arată structura mai bine sau mai rău, vedem imediat. Da, și ăsta același lucru, a atins regiunea asta și a făcut bounce, ar putea fi un prim, ăsta, similar cu cazul Aevo și toate cele, uite aici. Încă ai această inegalitate masivă din start pentru SUI, dacă ne uităm la SUI BTC, aici ai o mare gap, adică pare că TIA ar putea fi, să zicem așa, mai interesant, dar din nou pare că și ăsta îți atinge un potențial dublu subsol aici, în range-ul ăsta versus BTC, ok, și ar putea vedea ceva de genul ăsta și de-abia apoi ar putea vedea asta, deoarece știm foarte bine că foarte puține performează versus BTC pe termen lung, de asta, na, BTC-ul nu trebuie să lipsească neapărat din portofoliu. Și mai era ceva, nu? Ia, ce mai era aici? FED BTC. Hai să și la FED BTC aici. Ok, FED BTC deja a rulat. Vine totuși la o zonă de suport, ce-i drept, asta de aici. Bă, a venit. Aici a venit în zona asta de suport. Ar putea fi și asta, dar asta deja a rulat destul de mult. Structura so-so, dar bine. Asta din cât o menține pe 0027. Dar pare că ar fi. Prima dată ai avea TIA, ai avea, de fapt, ETH prima dată. Ai putea avea ETH din Solana în ETH. Din Bitcoin ai putea să te gândești prima dată la TIA, ai putea să te gândești la SUI și apoi la Fetch. Posibil și ceva arbitru pe acolo pe undeva. Azi de EGL de BTC, corect, ne-am uitat de mult la EGL de BTC. Da, și ăsta pare că ajunge într-o zonă în sfârșit în regiunea asta. Mulți mă credeau nebun când eram aici, TH BTC, în range-ul ăsta, dar pare că ajunge în sfârșit spre o zonă cât de cât interesantă. Și asta poate să-ți arate că altcoin-urile, da, poate să intre în zone de capitulare dacă n-au intrat deja. Atunci face XRP-ul, mai țineți minte radarul pentru altcoin season? XRP-ul, nu știu dacă ăsta era graficul, dar ne uităm imediat să vedem. Dacă ăsta era, dar nu cred. Nu este ăsta. XRP USD pe Binance era, pe Kraken. Nu mai țin minte pe ce era făcut. Nu aici. XRP BTC. Și că vă Bitstamp îl făcusem. Kraken în niciun caz. Da. Da, nu mai știu. Din câte țin eu minte, pe XRP BTC era pe Bitstamp. Aici a făcut graficul, dar nu știu ce s-a întâmplat. Nu știu ce s-a întâmplat, dar rămâne același concept, să zicem așa, de prin 2017, XRP BTC. Da, în sfârșit, vine spre regiunea asta. Ți-a atins range-ul ăsta 0065, graficul ăsta, deci da, pare că vine acolo. XRP BTC, păi da, suntem pe XRP Bitcoin, dar nu mai țin minte unde era. Nu era pe Binance, nu. NIO, același lucru, da, pare că vine zona de capitulare după cum arată. Pe Binance era? XRP BTC nu era pe Binance, nu. Cred că l-am șters eu din greșeală. Bă da, Binance, dreptate, bă, aveți dreptate, mamă, incredibil, bravo. Altcoin Capitulation 2024, foarte aproape. Foarte aproape, dar n-a atins targetul ăsta. Foarte aproape, dar nu l-a atins. Regiunea asta e 000620. Ar fi fost pe aici. Foarte aproape. Foarte aproape. Ok? Pare că indicatorul de capitulare pentru altcoin-uri e aproape. E aproape de zona asta. NEO USD.
Bun, Neo. Dacă ne uităm la Neo, hai să vedem, pe ăsta nu mai țin minte unde l-am structurat, pe Binance sau în alte zone. Nu e clar aici. Neo, bine, știți foarte bine care era zona pentru Neo, 23-25, regiunea asta de aici, pare că nu, pare că am fi în fenomenul ăsta de aici sau în fenomenul ăsta de aici, ok, pare momentan. Pare că și ăsta îți face o traiectorie de genul ăsta momentan, cum ți-a încercat și aici, înainte să vină COVID crash-ul din range-ul ăsta. Oare vedem și aici un Black Swan încă o dată? Înainte de a vedea asta, vedem. Trebuie să fie un Black Swan pentru asta, dacă nu, probabil de aici reacumulare și 25 plus. Deci nu suntem încă acolo. Și acum, dacă tot am vorbit de altcoin season, hai să vedem ce face dominanța BTC. BTC.d. Dacă vă place, vă reamintesc, domnilor, aveți aici butonul de like, dăm un refresh de câte s-au strâns. Ajută foarte mult stream-ul să crească, plus share la prieteni. Trebuie să fie un Black Swan pentru asta, dacă nu cripto, sau vă mai sună, vă mai bagă în seamă. 676, 677, poate ducem la 1000. Vă reamintesc că aveți aici Patreon-ul, tot aici ce cumpăr, ce vând, ce tranzacționez, tot. Le găsiți aici. Live trading cred că avem joi de data asta. Rămâne de văzut. Aveți și shop-ul Daniel Nița aici. Dacă vreți puteți cumpăra și prin cripto. Puteți face check-out prin cripto aici. Aveți Moon Baby, trebuie să băgăm și Reg Baby aici. Aveți și cele 10% găsiți shop-ul aici. Plus aici găsiți și multe știri dacă ne uităm pe... Vedeți aici, SEC încetează permanent toate investigațiile asupra ETH. E frumos. Comisia pentru Valori Mobiliare și Bursa Statelor Unite a decis oficial să închidă toate investigațiile asupra Ethereum, a doua cea mai mare criptomonedă din lume. Păi de ce le-au deschis și le închid? Asta e întrebarea. A sunat Gary sau nu a sunat Gary? Nu puteți să găsiți aici multe articole mișto. Țineți cont că a postat și Melissa, dacă ne uităm la mine pe canal, a postat și ea video. Mulțumesc tuturor pentru susținere și ea vă mulțumește foarte, foarte mult. Din punctul meu de vedere, crește de la video la video și asta e foarte, foarte tare și ne trebuie persoane, să zicem așa, care sunt pasionate și vor să aducă conținut în spațiu. Dacă ne uităm aici, găsiți videoul aici, ok, ultimul video pe reglementarea MiCA. Să-l găsiți aici în secțiunea cripto, aici puteți să găsiți, aici în cripto, aici, ok. Bun, dacă n-ați vizionat, foarte tare, scurte așa, adică nu lungi ca ale mele. Mulți ar zice, bă, e perfect așa, știi, decât să stăm la Daniel Niță 3 ore, foarte bine, nu mă supăr de rău că aveți aici. Toate, plus sunt toate traduse în franceză, în spaniolă, în toate cele, la fel și live-urile mele în engleză sunt traduse acum toate aici. Bun, eu apreciez foarte mult, cred că vor veni și vremuri foarte, foarte bune, dar din nou, fără greutăți, îți dai seama ce ar fi o plăcere fără o greutate, ar fi, nu știu, așa foarte ciudată și foarte, foarte trecătoare, așa din chestii de genul ăsta un pic mai greuțe și plăcerea o să fie mai mare în final, cum a fost și până acum câteva luni. Bun. Deci, dominanță, hai să vedem. Let's see, Zers, Mars, Hers, nu știu cum vă intitulați, dar ne uităm imediat. Avem bounce pe fetch, media facem și fetch. Bun, hai să ne uităm la BTCD. BTCD nu poate să urce peste nivelul ăsta și asta e bine. Asta îți dă speranță aici, peste nivelul de 55.6. S-a terminat meciul, ați intrat pe live. Frumos aici. Începe celălalt meci, cred că terminăm până în vreo 40 de minute, în vreo 2 ore și ceva, până începe celălalt meci. Dacă vedem aici 55%, bine, atâta timp cât asta nu închide peste 55, încă ar putea să fie o formațiune de top, cu toate că n-ai aici nicio confirmare. Confirmarea foarte bună și o să vină rapid sub regiunea de 53.9, o primă confirmare și apoi regiunea asta de aici. Momentan încă nu ești acolo, totuși nu e atât de grav. Ce ți arată foarte bine că acea zonă de neîncredere pe raliu este tot al 3-ul. Tot al 3-ul, dacă ne uităm aici, hai să-l punem, uite-l. Tot al 3-ul, vă arată bearish, tot al 3-ul? Nu. Mi arată ca o primă zonă de acest raliu o să fie ratat cu toate celelalte. Și apoi asta, poate un pullback care ar mai putea veni încă până în regiunea asta. Se poate. Că arată foarte mult cu Solana după primul raliu și pullback. Arată foarte mult ca graficul Solana acest tot al 3 care desigur îți exclude BTC și ETH, dar încă nu e bearish. Adică dacă te uiți aici la tot al 3, parcă trebuia să pregătește prima urcare, prima corecție un pic mai mare și apoi măcar high-urile de aici nu trebuie neapărat să facă peste. Nu trebuie neapărat.
No, total 3 arată binișor. Hai să vedem altceva, UST.D. Asta e un caz interesant aici. Foarte interesant. Altcoin-urile măcelărite. Totuși, ăsta n-am venit în zona de opportunity. N-am venit aici. Deci altcoin-urile măcelărite de-a dreptul și ăsta n-a atins din nou 5.2. Din nou un semnal cât de cât decent aici. Mai ales dacă îți pică înapoi sub 4.73. Momentan pare că ți încearcă, dar pica sub 4.73 din nou. Din nou, întoarce nivelul ăsta de jos. N-arată un bullish în continuare aici, până când nu reia un 5-2. N-arată. Arată aici din nou o redistribuție un pic în range-ul ăsta până când vedem aici jos, similar cu poate ce ai văzut aici în regiunea asta. Aici a fost un pic mai rapidă, poate similar cu ce ai văzut aici în regiunea asta. Adică nu mă panichează, momentan UST.D. Ar fi dacă ți-ar face minim urcare, maxim urcare. Ar lua weekly peste regiunea asta, atunci putem vorbi de alte scenarii cu un 6-3, cu un Bitcoin în 45.000 și alte chestii și ajungem și la Bitcoin imediat, domnule. Imediat. Analizăm și Solana imediat. Solana pare că ETH va relua freile pieței în momentul ăsta și hai să uităm la ETH. O luăm invers data asta. Dăm mai mult la altcoin-uri. Hai să stăm la Ether pe Coinbase. Să ne uităm aici la ETH. 3570. S-a întâmplat ceva pe ETH? Nope. De asta am tot vorbit și am tot stresat faptul că Bitcoin și ETH și țin portofoliu intact sau cartelele mai mari țin portofoliu intact. Ce a făcut aici ETH din top? A făcut un minus 16%, mai puțin, minus 15% din top față de minus 50, 60, 70. În regiunea asta, că pui de aici, să zicem că din topul ăsta, de la 4000, hai să-l punem de aici, la minus 17 față de minus 65, 70. Diferență majoră. Pe dipul ăsta nici măcar nu l-a simțit, adică ți-a ținut 3500, ceea ce e o regiune foarte, foarte importantă. Clar că ăsta n-arată rău, dacă ne uităm și pe weekly la EMA-uri. Mult mai bine decât Bitcoin, clar mai bine decât Bitcoin aici, doar ți-a închis peste zona de 9 EMA. Week aici, nu e nimic la acest grafic bearish momentan, până când nu închis 3234, aici atunci putem reevalua. Dar weekly-ul dacă închide așa, bine, doar lichiditate aici, luată din regiunea asta de jos, niște lichidări pe pozițiile de long și apoi reluarea trendului. Acum, ce nu v-am zis? Și dacă ați rămas aici, vă zic acum, la ce trebuie să ne uităm pe altcoin-uri și pe ETH pentru a ne face speranțe. Azi începem cu ETH că suntem pe el și apoi, dacă o iau pe lângă, mi-amintiți voi că la ce trebuie să ne uităm pe altcoin-uri Gentia. Ok, bun. Deci pe ETH trebuie să ne uităm la nivelul de 3654 daily. Închidere de daily aici, foarte bine. Foarte bine. 3654, puneți-o pe radar, în regiune importantă. 21 EMA, închiderea aici și peste nivelul ăsta unde a fost în trecut suport. Bine, nu mai zic 3700-le. Weekly-ul încă bine, închidere de weekly peste 3659, din nou foarte bine, pentru ca următoarele săptămâni să fie bine. Bine, ETH bine, adică, na, 3570, n-a făcut nimic. Asta a avut o volatilitate mare, ETH nimic, s-a dus cu un week în regiunea 3358, aveam un buy un pic mai jos, din păcate n-a intrat, dar bine, graficul ăsta încă fenomenal de bine aici, pare că îți reacumulează regiunea asta și ulterior va încerca din nou range-urile superioare, probabil până în 2 iulie când se va tranzacționa, poate că în cazul Bitcoin similar va face un fake all-time high peste nivelul 4800 când va începe tranzacționarea ETF-ului. Se poate și asta, șansele încă sunt acolo, trendul arată așa, adică încă ești în zona aia de Wall Street de care am vorbit, de hope, adică pentru nimic nu s-a schimbat, ok. RSI un pic mai bine decât Bitcoin, destul de clar și trecem și la Bitcoin imediat. Aproape cross aici pe stocastic, iar MACD-ul care pare, MACD e singurul care nu-mi place aici, dar aș fi foarte ok dacă ar închide peste 3650 weekly-ul și ăsta ar sta în lateral aici, aș fi ok. Continuăm aici, atunci ar fi o altă poveste, dar momentan îi dăm speranță aici, nu e rău deloc. Nu e rău deloc ETH și uite la ETH BTC și noi atunci la ETHD de urmărit. Uite cum arată ETHD, dominanța ETH. Clar că ETH prea freile piețe în momentul de față, cel puțin asta. Probabil înapoi în 20% plus pe ETH și în momentul de față. Asta și poziționarea mea este pe primul loc. Poate să fie o idee bună, poate în final, sau poate să fie o idee rea. Dar privind lucrurile și graficele, pare că ETH va performa mai bine decât multe altcoin în perioada viitoare. Asta e pe primul loc în portofoliu, chiar și de mai bine decât Bitcoin, dacă ne uităm aici la ETH BTC. 0.54, în sfârșit bine, în sfârșit bine și uite-te aici, opa, iotel, am văzut balena, iote balena, am văzut balena,
Am văzut balena? Am văzut balena, smart money, i-am văzut în grafic, în zona de lichiditate. Plus, ce vrei să vezi, ia asta, ți-a ținut 5-2, foarte bine aici, foarte, foarte bine. Acum mai o singură chestie pentru ca asta să decoleze. Uite cât de bine arată structural, aici, foarte, foarte frumos. Ai nivelul de 0.6, peste 0.6 nu o să mai vezi graficul cel mai probabil în 7-8 direct, foarte, foarte rapid versus Bitcoin aici. Pentru ETH. Momentan, încă acolo totuși pare că încearcă un bottom aici, în sfârșit realist. La fel și ETHD, adică care e dominanța ETH. Pare că se trezește legenda. Pare că se trezește legenda. Să nu zicem de rău. Știi? Scuipăm. Scuipăm să nu-l deochem, că am mai avut noi opinii mai bune și pe urmă. Aici ziceam gata, tată, să duci. A dat-o. Bă, lasă, hai să vedem totuși. O lăsăm așa, dar arată din ce în ce mai bine. Arată din ce în ce mai bine aici ETH. Pare că asta doar a fost o zonă de lichiditate luată de cei care au poți de long prea devreme. N-am niciun stres aici, nici pe Bitcoin, nici pe Ethereum. Și apropo de Bitcoin, hai să mergem și la rege. Facem și regele. Hai să vedem un pic mai slab decât ETH. Clar. De unde vedem asta? Din EMA-uri de pe weekly. Închidere, n-a închis încă, mai slab momentan. Închidere sub 66.2, 66.4, ți închide sub 9 EMA, ceea ce ETH momentan nu face. Mult mai bine ETH aici, structural, pe weekly. Ăsta bearish? No way. Până când nu pică sub 60.000 și văd sub 21 EMA închidere, nu poți fi bearish. Volumul clar nu e ceea ce vrei să vezi pe Bitcoin, dar totuși ai avut raliuri destul de frumoase pe BTC. Și nu-i punem cruce momentan. Sub regiunea asta de aici, da, putem vorbi de scenariile alea mai negre și am zis, dacă le văd, reevaluez atunci. Momentan n-am mai retras din Bitcoin, încă am profit destul de bun, aș putea să-mi rebalancez portofoliu. Sunt două chestii pe care pot să le fac, întotdeauna ai opțiuni și tot trebuie să ai opțiuni, cum am și eu. Fie vând Bitcoin aici și îmi rebalancez portofoliu, sau fie vând Bitcoin altcoin și rebalancez portofoliu, dacă vreau să-mi cresc, să zicem așa, partea de USDT, care v-am zis, am zis asta cu o lună jumate, 2, plus cu cei care fac 1 la 1 de fiecare dată, le zic asta, bă, ce risc ai? Median, ok, bine. Eu, n-am cum să dau sfaturi financiare, eu, pe un risc median, aș avea între 20 și 30% USDT. Asta era cu vreo lună jumate, 2, ceea ce am și avut, că eu am risc median. Pentru un risc mare, poți să ai 10% USDT. Nu sunt de acord cu 0. Și am mai zis-o pe asta, doar ce căderea asta este și te-ai uitat. Ceea ce nu e extraordinar, ok? De asta e foarte bine să balancezi câteodată partea de USDT. Pentru un risc căzut, da, șocant, între 30 și 35% lichiditate trebuia să aveți pe această zonă din piață, care cred eu că încă este într-un trend bullish. Ok. Bun. Greu cu această perioadă din punct de vedere financiar. O să vină și perioade mai bune. Ce aș zice eu și chestiile care m-au ajutat pe mine când am mai avut lichiditate. Bă, să pui cât de puțin ai. Dacă vrei, nesfat financiar. Eu asta am făcut. Când n-aveam, bă, și aveam 5 euro, 10 euro, 3 euro. Sau 10 lei, 20 de lei, 50 de lei, ca să dăm și pe românești. Bă, băgam. Nu contează. Îmi rămâneau 20 de lei. 20 de lei. 20 de lei băgam în aia. 20 de lei băgam în aia. Adică și sume mici. Nu. Poate e momentul să reluați acel auto-invest de pe Binance, de pe XFI, de pe orice platformă, să zicem așa, pe care tranzacționați voi. $5 în fiecare zi, $10 în fiecare zi. Bă, se cunoaște, tată. Se cunoaște, mai ales pe momente de genul ăsta în lateral. Bun. Uite aici, noi rulăm câteva mii, tu rulezi câteva sute. Care e relevanța? Vicone Barbarossa, care e relevanța? Ce relevanță și cu bani puțin. Asta e o prostie mare pe care trebuie să ai bani mulți ca să faci bani. Nu. Total greșit. Trebuie să ai plan. Să fii constant, ceea ce 90% nu sunt. Crede-mă că nu sunt. Se iau cu altele, nu-i mai interesează. Nici 5 lei nu bagă, nici 10 lei. Se vede portofoliul minus 90%, nu le mai arde, nu le mai alea și s-au lăsat, gata. Vine toamna, băgăm și în toamnă o bubuială și apoi direct pe Biagele încă o dată. Da, constanță, bani și cu bani puțin și cu un plan bun, nu ai niciun fel de problemă, adică știu oameni care au reușit, inclusiv eu am plecat de la 0 barat. Uite la primele video la mine pe canal ca să-ți dai seama. Bun, cea mai mare concepție greșită, trebuie să ai bani, domnule, nu există. Piața îți dă oportunități, cum ți-a dat aici, ia uite aici. Câți bani mai ai avut nevoie să cumperi Bitcoin aici? Câte zile e asta?
în regiunea asta. A stat aici sub zona de 25.000 până aici. A stat câte săptămâni? 75 de săptămâni. 75 de săptămâni, mă. De 75 de săptămâni a stat aici. Înțelegi? 75 de săptămâni. Aveai nevoie de bani mulți? Nu, tată, n-aveai nevoie de bani mulți aici. Dacă acumulai în fiecare zi pe 75 de săptămâni. Bun. Uite, oameni buni, acumulați doar ETH și BTC și când ajunge dominanța BTC aproape de 60%, băgați în ce bălăi vreți voi. Și dacă n-ajunge? Zi, venim la tine, ne dai refund dacă n-ajunge și pe urmă începe acolo season de la 55%? Ce facem atunci? Cumpăr Bitcoin ETH și rămân cu el. Tot portofoliu și pe urmă uit cum fac toate păcănele. Se pare o strategie proastă ce ai zis acolo din punctul meu de vedere. Să cumperi pe parcurs până în 60% sau 65%, da, adică, anumite zone, să cumperi o dată acolo. Poți să ai noroc, dar norocul e pentru norocoși, mă. Noi nu avem noroc. Când vă zic că ăștia în 6 luni de zile vin prietenii, în 7 luni de zile de acum încolo, bă, ce noroc, altcoinul ăla ți-a făcut bani, bă, ce noroc ai avut. Și tu cu sânge la nas te ridici și îi dai una. Ce noroc, tată, că nu e vorba de noroc în așa ceva. Nu există noroc. M-am săturat să le spun prietenilor că pot să investească bani puțin, da, nu le pasă. Nu le pasă. S-au ars toți de gens și acum recomand doar BTC. Da, așa e în fiecare ciclu. Da, clar, time for alts. Da, yep. Așa e mereu. Așa e mereu. Bun, deci Bitcoin, da, un pic sub presiune. Dacă vreți să-l analizăm la time frame-urile mai mici, dacă vă pasionează, aproape 2 ore aici. Loviți cu putere, aveți aici. Aveți aici puternic. Puternic apăsați aici. Nu uitați, Patreon-ul aici, XFi care este sponsor aici, NordVPN-ul. Eu am NordVPN, îl folosesc zilnic aproape. Mai ales că stau în Olanda și m-am intrat pe anumite site-uri din România. Îl găsiți aici și pe ăsta cu rece de 64%. Găsiți desigur și Bybit, vezi că au o promoție cu Beach Please. Aici intrați de pe linkul ăsta, ok? Dacă vă înscrieți-vă de pe linkul ăsta și dacă vreți să depozitați, mare atenție la futures, nu e pentru oricine, domnilor. Okay? Că vă zic că ăștia, băgați, faceți, dregeți, bă, nu, futures nu e pentru oricine, tata, adică nu bagi acum 1000 și ajungi miliardar, îți ia multă vreme ca să înțelegi cum merge treaba, nu băga bani mulți că pe urmă dispar din cont, înțelegi? Pui poziția, mai făcut, să zicem așa, mai făcut paralel asta. Pui poziția, voi poate sunteți noi aici, dar cei vechi știu, erau pe live-uri în 2021, 2020, mă întreba lumea, Daniel, ce s-a întâmplat, că am pus o poziție și nu mai găsesc. Am pus o poziție acum 10 minute și nu mai găsesc, cred că s-a întâmplat ceva la Bybit. Da, ce s-a întâmplat? S-a întâmplat că ai fost lichidat și nu mai e poziția. Dacă nu mai e, s-a dus. Pa, la revedere. Nu mai există. Deci da, mare atenție că să pierd mai mulți bani acolo decât să zicem așa pe gambling. Mare atenție. Aveți și Binance-ul, aveți aici și pe el, Trezor, Ledger, toate astea. Discord-ul aveți aici, Instagram, forță pe Instagram acolo, dați, poate ajungem la un 15, de fapt 20.000 pe Instagram. Ar fi forță planetare. Bun. Eu am băgat mare parte în ianuarie, cred. Am mai băgat și pe primele căderi, că am descoperit cum în ultimele luni bag 300 de lei pe lună să-mi scot prețul. Sunt 30% pe minus, zice Elena Mădălina. Dacă ai un plan, ești ok. Pe termen lung. Bun, Daniel, când am intrat în 2024 mi-am propus să investesc în pilonul 3 de pensii. Cum? 200 de lei lunar, BTC și 700 de lei un ledger pentru depozitare. Nu am ratat nicio lună, am deja 6 luni. Much love, man. Uite, cineva care investește în pensie, în pilonul de pensie, Bitcoin, numit Bitcoin. Bun, normal, man, că faci DCA, dar nu de la nivelul ăsta. Depinde, DCA-ul, de exemplu, eu pe Bitcoin am început și a fost public din zona de 30.000, 31.000 și a fost un DCA destul de bun până în zona de 16. N-am cumpărat 15-le, asta e. Sper să nu vă dezamăgesc, dar n-am cumpărat bottom-ul absolut, ca majoritatea din piață. Bun, ai vândut ceva Coinbase? Nu, sir, n-am vândut. Am început să vând niște... am avut un Meta, că am intrat foarte bine. Eram cu voi în tranșee și am cumpărat și Meta. Am vândut niște de la zi Nvidia, care acum e prima companie și ne putem uita și la Nvidia un pic mai târziu. Bun, deci Bitcoin un pic sub presiune aici, pressure. Vedem 200 moving average că o cheamă.
Acum mulți ar zice, mamă, dacă Bitcoin se duce aici, altcoin-urile, dezastru, dezastru, nu așa merge piața, altcoin poate să facă minus 15%, Bitcoin minus 2%, Bitcoin poate să facă minus 10%, altcoin minus 2 sau minus 5%, depinde de situație. De cel mai multe ori când Bitcoin scade, altcoin-urile scad mai puțin. Când Bitcoin crește, atunci e problema majoră pentru ele. Acum pare că am avut o tentativă în care Bitcoin a stat în lateral și a luat un pic de dip și altcoin-urile au făcut pe ele. De ce? No one knows momentan. BNB-ul, foarte bine, foarte bine, n-a avut nimic. Foarte bine, adică, na, ce poți să zici? Ce poți să zici? CZ la pârnaie, cel mai mare holder, n-are cine să vândă, n-are cine să vândă, asta e, BNB-BTC, încă bine, se arată forță planetară aici, BNB-BTC, că ne uităm un pic, da, pare bine, pare că vrea regiunea de 1.012 unde am vândut 50% din BNB în zona asta. Dacă am ratat ceva, poate am ratat ceva aici pe analize. Care este procentul circa aici să fie low să plecăm direct? Păi, e complicat uitând la Bitcoin, tu de la Ethereum, deci pentru Ethereum procentajul e mare să fie, a zice un 65% dacă te uiți pe Ethereum. Să zici că bottom-ul e aici în formare, dacă te uiți pe Ethereum. Și dacă extrapolezi că Ethereum va performa bine și atunci altcoin-urile vor performa și ele bine, ai putea zice că e de bine. Totuși altcoin-urile nu arată atât de wow. Dăm un pic la fetch ca să ne facem o idee. A zice pentru ETH un 60%, pentru alți 40%. Un 40 direct de aici, fără o remontadă. Dar ce a făcut fetch? Să știi că n-a făcut nimic extrem. Dacă ne uităm la fetch aici, nimic extrem, a venit să se retesteze ultima zonă de suport reală. De aici, din zona de 1 și ceva. Și de asta aveam niște buy-uri aici, în zona de 80-95 de cenți care n-au intrat în regiunea asta. Nimic n-a făcut altceva, ok? Decât să retesteze regiunea asta ca suport. Momentan ține. S-a terminat aici? Nu. Am zis să-mi amintiți la ce trebuie să vă uitați. Păi e simplu. Ok, deci avem 9.21. TIA știm foarte bine că odată ce a picat sub regiunea asta, totul s-a dus mai jos. Deci probabilitatea încă pentru asta e mai jos. Asta nu înseamnă neapărat că trebuie să aștepți regiunile astea, în niciun caz. Depinde de ce poziționat. Eu m-am poziționat aici, în 50 de cenți, am un entry bun. Tu poate, n-ai avut atât de bună poziționare și poate vrei regiunea asta. Habar n-am, de risc, e vorba de risc. Risc aici, am mai vorbit, în regiunile astea. Risc high, risc median, am mai vorbit de regiunea de 1 și un pic, 1-2, regiunea asta de aici și risc low sub $1, până în regiunea asta 80, regiunea de 60, dar pe asta poate nu o prinzi, știi? Asta e, că dacă o aștepți poate vine, poate nu vine. Dacă te uiți aici n-a făcut nimic altceva decât să se retesteze zonele astea de previous all-time high, pe care a stat aici mulți ani de zile. Dacă se retestează range-ul ăsta, e ceva bearish cu graficul ăsta? Nu. Numai dacă spică sub 50 de cenți s-a terminat, da, și atunci se va întoarce probabil în sub 10 cenți, dar până atunci nimic bearish cu graficul ăsta. Ce poate să facă? Reacumulare până în range-urile astea de aici, 9.21 să pice, să reia 9.21 și apoi remontada. Și la TIA asta vrei să vezi și dacă ne-am uitat data trecută la TIA, țineți minte că v-am zis că probabilitatea este să pice în zona 2. Pentru că nu așa se formează, să zicem așa, bottom-urile. Bottom-urile se formează în genul ăsta, cum vezi aici, cu capitulări în regiunea asta, ceva timp de câteva săptămâni în care 9.21 EMA să-ți pice nivelurile astea de jos și apoi faci o reacumulare aici, 9.21 vine spre zona de 7-8, reiei regiunea de 7-8 și aici este triggerul tău că da. It's time, baby, it's time to go, ok? Până atunci, nu, asta nu este regiunea decât de reacumulare, mai ales aici, o dată se pică 9.21, sau regiune de exit. Depinde cum o privești. Aici, odată ți-a picat un 91, la fel și fetch. Depinde foarte mult ce plan ai și ce risc ai. Zici, băi, e riscul prea mare când e sub 921 EMA. Poate vând o parte aici dacă am intrat în range-urile astea pentru Fed, deoarece ți-a ținut 921. Depinde în ce parte a trendului ești, în ce parte a pieței ești. Pe buy sau pe sell. Okay? Deci la asta vrei să te uiți în mare parte, vrei să rea 921 EMA pentru ceva. Dar momentan nu e atât de rău, doar ce de-abia ți-a venit, a retestat zona asta aici. Cred că asta se va tranzacționa mai sus și o mențin cu timpul. O reacție bună de aici, o reacție foarte, foarte bună pentru fetch de aici, dar pe termen scurt măcar trebuie să-ți urce peste 1.1718 ca să ai speranțe la orice de aici pentru fetch. Bun. A mers extrem de bine live-ul ăsta, extrem de bine, o oră și 55 de minute. A trebuit să tai partea aia din live cu investițiile cu bani puțini și să faci un video scurt, am mai făcut, no one cares.
Drum la cei care cred că trebuie să ai bani mulți ca să investești. Am mai făcut în trecut. Da, nu prea se prind. Din experiențe pe care le am, cine vrea să prindă, le prinde și stă pe ele. Cine nu o să le prindă mai niciodată. Adică foarte greu. Bun. Ce mai vedem pe aici? Mersi, Daniel, majoritatea portofoliului meu a costat mai mult pe ETH ecosistem. Da, și pare că este play-ul, este calul câștigător momentan din ce arată aici. Ne uităm și pe acțiuni imediate. Fetch, Heart, bun. Heart a atins din nou regiunea asta, n-am mai avut lichiditate, dar aici era din nou regiunea asta. Am zis că dacă pică regiunea de 1.8, eram aici, am zis pică regiunea de 1.8, se întoarce. Unde e prețul mediu 1.3 pe Heart, prețul mediu este în 1.3 momentan, vine din nou la suport, dacă ne uităm aici, a atins linia de trend și a făcut bounce de aici. Acum pentru Heart foarte, foarte important să rea 1.3 și atunci putem vorbi de alte chestii. Dar dacă Fetch a luat ce a luat, îți dai seama că Heart nu putea să reziste el în toată treaba asta. AAV-le încă în reacumulare, aici, în zona aia de jos. În zona de jos pe Wall Street cheat sheet, Tadau a găsit un mic bid aici în regiunea de jos, dar nimic extraordinar. În regiunea de 0.5, mi-am scos profitul inițial, am și anunțat zona 30 de cenți. Sau zona asta de aici, 22-30, nu mai țin minte exact în regiunea asta, trebuie să mă uit pe Discord. Restul n-am mai adăugat. La Tada vreau să văd market making, ceea ce nu au aici, au doar seller momentan și deblocări. 1.92, încă prea sus din punctul meu de vedere pentru OP aici, totuși minime în urcare la macro, minime în urcare de ținut cont aici. 1.16 ar fi relevant, nu știu neapărat. BIM? Yes, e acolo, zona 2 atinsă, dar am fost greedy, am zis că poate vine 1.5 și am pus un buy aici, n-a intrat pentru zona 2, pentru B. Dar era normal atât ce ți-a picat, a avut un fake out aici ca și gold. Sub regiunea asta mai ai un 009, dar sper să nu fie cazul, da, vedem. Injective. Am reluat poziția în 21, nu aici, aici, îți încearcă un dublu subsol, vedem dacă îl reușește, la fel ca precedentele, vezi că a urcat peste 9.21, n-a închis, se poate observa aici, de ce e important 9 și 21 EMA, n-a închis, s-a întâmplat asta, vrei să rea măcar un 28, măcar. Ondo, fenomenal acest grafic, fenomenal. Bullish AF, cred că se pregătește de următoarea mutare în sus de aici. Cu toate că eu aș vrea mai jos, foarte aproape, 0.94 avem un buy. Nu a fost să fie, dar dacă ne punem un Fibonacci ar fi 1.77, 2.2 și 2.7. Șanse bune. Șanse bune de reacumulare aici mai sus. Sperăm totuși să vină regiunea asta, dar vedem. Teta, am vorbit mai devreme de Teta. Am zis că trebuie să țină weekly-ul. Ar frumos să țină weekly-ul 1.4-1.5 aici pentru a vedea mai sus. Teta BTC, să ne uităm un pic aici la Teta BTC, din nou în zona asta, tot înapoi din regiunea asta. Era frumos, m-am calicit pe Teta, era frumos aici să vând o parte din Teta în regiunea asta, am fost foarte aproape. Calic, acum hold pe Calic, dacă ești Calic, rămâi cu calicitate, sau cum mai vai zice. SEI, 0.35. SEI, da, SEI, cale liberă spre zona 2, dacă a făcut o TIA, probabil o să facă și SEI, 0.26, 0.21. Că acolo ar fi oportunitate aici, nu știu neapărat aici, ești în mijlocul trendului, nu cred că își face reversal, chiar dacă vezi asta, posibil să vezi de aici ceva de genul ăsta pentru el. Atom am vorbit, nu, dar din nou în zona de bottom, nu mai adaug Atom, stablecoin pe bull market, nu place, dezamăgire, dar din nou în zona de 6 unde am cumpărat ultima oară, nu mai vreau momentan Atom. Python n-am vândut, aș fi avut ideea în zona aia de 40 ceva, zona de entry, mi-am scos mare parte din investiție cu Wormhole, aș mai fi interesat, da, aș mai fi interesat în sub 20 de cenți pentru Python, cu toate că a avut o deblocare destul de mare. NIO aici nu face mare lucru, ETH, MPC-ul, da, am acumulat MPC, pare că se încearcă o mică formațiune de bată, mai s-a ținut chiar bine pe dump-ul ăsta, mai bine ca restul, cât de cât acolo. Pixelul vine în zone interesante, adică sub 0 regiunea asta, ar fi sub 20, ar fi chiar interesant Pixel, dar nu știu, îl aștept poate pe acolo. Q&A-ul, ca și un overview în acea zonă de bear market, de reacumulare aici, sub nivelul ăsta, cine are stomac. Cine are stomac probabil o să fie răsplătit, mai devreme sau mai târziu pentru el. PNB-ul se ține bine, Litecoin-ul bine. Știi cât bine aici la lateral. Litecoin-ul bullish peste 200 moving average, multe n-au urcat peste 200 moving average și de ținut cont 200 moving average pentru macro, pentru multe, mai ales din ciclul precedent.
Altceva, e-goldul la micro, poate vă interesează un e-gold aici. La micro, e-goldul 23 la micro, trebuie să rea un 38 măcar, trebuie să rea un 32 măcar, ca să fie asta fake up. Volumul nesuficient aici, nu denota capitulare regiunea asta momentan, dar vedem un pic încă sub presiune mare. Da, Cardano, din nou în regiunea de acumulare pentru cine a stomac pentru ea. Saga am vorbit, încă nicio tentativă de formațiune de bottom aici, nimic. Nu mă ating momentan de Saga, doar ce am farmat atât. No way aici. U37, am zis că U m-ar mai interesa doar dacă vine aici ca să-mi scrie prețul mediu cu primul entry în portofoliu de risc în 062. Pentru U ar fi interesantă regiunea asta de aici de 002 și acolo probabil voi mai încerca un buy în caz că ajunge. Foarte bullish ar fi asta peste un 5-3 mergând înainte, dar pare că momentan nu are volum. Parcă avem un pic aici, vrem mai mult volum pentru U. Speculativ riscant. Bun, mai departe DXY-ul nu e atât de bullish. Noi mergem și la bursă imediat. Ia. Bursa. Ce mai înce spăceat, domnilor. Apă și flotări. Diana G, un super chat maxim de 50 de ron. Mersi, Diana G. Bun, crezi că Link poate să își depășească fostul all-time high? Da, Link e pe listă. E pe listă în 12, 10-12, pe acolo pe undeva. Ce părere ai de sezonalitatea DXY? La ce te referi? Că performează slab spre final de an sau la ce exact? Sau bine? Ce zici despre bula formată din 1918 din SUA? Toată lumea poate să găsească scenarii. Peste scenarii e foarte complicat să-ți dai seama dacă te afli în bula aia din 1980. A început cu 1971 a început, nu? Dacă e să o iei așa. Cu scoaterea dolarului de sub gold standard, nu neapărat în 1980. Asta e doar teoria mea. Acum, bula, am mai zis, o să sparge și nu se sparge pentru că se printează bani. Atâta timp cât se printează bani, trendul este up pe termen lung. Doar ce banii ăia intră în assets, ca de fiecare dată, în acțiuni, în bitcoin, în crypto, în tot. Tot. Trebuie să te poziționezi gen, mamă, vine cea mai mare criză, deoarece știm foarte bine dacă te poziționezi vine cea mai mare criză, poate ea nu vine și rămâi în cash. Trebuie să ai probabilitate. Clar că probabilitatea crește din ce în ce mai mult ca 2025-2026 să fie an bearish istoric, mai ales 2026. Ok, crezi probabilitățile, de asta ai putea atunci să te gândești, să zicem așa, la scăderea riscul din piață. Dar în niciun caz să zici, teorii poate să facă oricine. Teoria, am auzit atâtea teorii prin bine pe internet, îți dai seama ca de fiecare dată. Dar foarte puține ajung la final. Doar teorii. Cel mai important să-ți faci analiza ta, să spui banii unde ți-e gura, dacă ai, să zicem, o teorie care crezi tu că va performa și când ea nu se întâmplă, să nu dai vina pe XY, deoarece decizia ți aparține în final, sau dacă ea iese, să nu zici, mamă, persoana aia a avut dreptate sau ceva. Astea sunt pentru începători, pentru oameni care nu au experiență în piețe și cei care sunt vechi aici știu că e foarte greu să zicem așa, să ai numai reușite în ceea ce zici, deoarece nu despre asta este piața. Piața întotdeauna face ce vrea ea, tu poți să ai anumite teorii bazate pe anumite indici, dar piața poate să facă total invers. Asta e bine poziționarea, să fie una echilibrată. Dacă avem o criză economică la început de 2025, posibil să fie asta Black Swan-ul și abia după face mișcarea adevărată de bull. Da, nu știu. Având în vedere unde sunt prețurile pe bursa americană în momentul de față, dacă vine o recesiune de aici, va fi gravă. Deoarece deja piața e foarte overhyped. Și uite aici ce se întâmplă pe Nvidia azi. Wow! E deschisă bursa, nu? Azi ar trebui să fie deschisă bursa azi. Adică plus 3, da. Nu? E deschisă bursa azi. Nu cred că e închisă asta așa. Mă uit imediat să văd dacă mișcă ceva aici. S-a închis? Nu, e închisă bursa azi, ia? E închisă bursa? E public holiday ceva? Pare că e public holiday, da.
Pare că e public holiday, dar ce s-a întâmplat ieri pe bursă, ne putem uita aici pe bursă. Nvidia, prima companie din lume, a trecut pe primul loc. Da, e ziua independenței. Ce azi e 4? Nu e o ziua independenței, nu e ziua independenței pe 4 iulie. Sau e ziua 4 iulie, cred că e. Bun. Da, încă e sărbătoare, ok, e ceva sărbătoare, am înțeles, bun. Da, deci Nvidia, prima companie din lume, ieri a trecut, plus 3,51. A pus, dacă e să o luăm așa, a pus aproape toată capitalizarea la ETH într-o săptămână, dacă puteți să vă imaginați așa. Și toată capitalizarea ETH și a pus-o într-o săptămână aproape, sau 80% din capitalizare, deci na, nebunie. E o bulă? Of course, v-am zis că se sparge acum? Nu! V-am zis, se face split-ul, analizați ce s-a întâmplat cu Tesla în trecut, în care Tesla a făcut split-ul aceeași mutare care e benefică pentru companie, pentru shareholder, pentru orice, cum share-ul e mai mic, oamenii se uită, 135 a fost 1000, cumpăr, adică retail și mai urcă câteva luni distanță. Urmărim spre final de an, din punctul meu de vedere, teoria e că probabil Nvidia până la final de an va pune topul, similar cum a pus Tesla în 2021 și apoi va intra într-o redistribuție, de fapt distribuție. De asta ușor am ieșit deja 15% din Nvidia, poziție luată foarte bună în zona de 215, adică în 25 de dolari dacă e să o luăm așa. Și este ușor, o să mai execut 15% probabil la deschidere și pe urmă încă 15% ca să vând vreo 50% în următoarele 2-3 luni pe Nvidia, care mi-a făcut destul de bine. Vezi, cripto performanță, dar măcar mai am ceva și partea de acțiuni care unele dintre ele au performat destul de bine. Bun, dacă vedem aici, Apple pe cădere, Google pe cădere, Meta pe cădere, AVGO pe cădere, bursa un pic problematică, Tesla pe cădere aici, Amazon, în afară de Nvidia care ține aici 3,3 trilioane sau cât naiba are. AMD, Financials destul de bine, JP Morgan, Bank of America, ieri. N-are rost să ne mai uităm doar ce nu e deschisă piața. DXO aici, vedem la 105, ăsta e deschis. Tesla, 184, pare o mică formațiune de potențial bottom aici, pare că va rula 223. Poziția pe Tesla anunțată pe Discord în cei de patron, dar și aici 150. 150. Eu profit, da, momentan n-am ieșit din ea, 22% din regiunea asta pe aici. Vedem, mai am câteva zone de DCA în cască până 90-60. 90-60-90 pe acolo, pe undeva. NIO praf, dar ne uităm și la NIO imediat, dar hai să vedem S&P-ul, S&P-ul la all-time high, Bitcoin în lateral, ceea ce din nou arată bine pentru Bitcoin și pentru ETH, doar ce bursa e la all-time high și ar putea fi aici Bitcoin și ar putea urma asta și cred că asta e probabilitatea în continuare pentru BTC, de aici mai devreme sau mai târziu, ok? Dar asta targetul aproape atins, 5500 aici, ar fi zona și apoi mai e 5624, mai are un pic, ăsta e targetul median de bull market pentru S&P pe care l-am avut de ceva timp. Nvidia arată cam așa, desigur entry-ul meu era aici, acum s-a făcut split-ul, ne-a nenorocit toate graficele. Dacă te uiți arată așa, adică clar că e o bulă. Nu face confuzie, orice ar fi, nu rezolvă cancerul, adică înțelegi ce zic? Nu rezolvă cancerul, uite cum arată, uite, na. Trebuie să cumpere cineva și Nvidia în top, nu? Zic că nu e așa. Adică cine naiba ar vrea să cumpere așa ceva? Numai retail-ul probabil care... NIO, ok. NIO Juicy aici. Pare că încearcă o formațiune cât de bottom aici. Nu e confirmată. Confirmarea venind de peste 6. Prin zona aia. Nasdaq 19.000. Bine și Nasdaq-ul aici. Price Discovery. Frumos. Mai are până în zona de bull market median. 20.000. Cred că atinge 20.000 și probleme cel mai probabil pe acolo pe undeva. Coin, binișor, un pic mai slab decât ce am văzut pe bursă, în ton cu Bitcoin aici, vedem dacă ține regiunea asta, un pic mai bearish, Da, Vladone, exact, Vladone, trebuie să cumpere cineva Nvidia și în top, Vladone, nu? Zic că nu e așa. Dacă avem Ocean Protocol în Ledger, conversia se face, nu știu, sincer. De ce nu intre pe cei de la Ledger? Că ai suport, adică... Dacă ai acolo. Și la fel și la Revolut. Unii zic că da, că se face merge, unii că nu. Nu știu cu ei la suport, știi? Dai un mesaj. Bun.
Nio Praf, da, Nio mai crezi? Da, da. Bă, compania nu era, măcar n-au dat faliment, măcar n-au dat faliment, deci e acolo o șansă. Link, hai să dăm link, până mai pot să respir. Avem aici până începe meciul, că pe urmă pleacă toată lumea de pe live să uite la meci. Cine joacă acum? Ia să vedem. Cine joacă? Scoția-Elveția. Ce ziceți, domnilor? X? Scoția face surpriza, o simt pe asta. Și vezi 3-1 Elveția. Scoțienii nu sunt așa răi. Îi joacă oricum ultima șansă. Bun. Link, da, Link. 12-8 n-am avut. Am avut un bai mai jos, din păcate, dar aia era o zonă cred că relevantă, sub 12-8 pentru Chain Link. Dar n-a fost să fie. Nu a fost să fie. Daniel, ești o belea în spațiul cripto românesc pentru informare. Încerc să fac tot ce pot eu. Suntem o comunitate din punctul meu de vedere aici. Ar trebui să ne ajutăm împreună. Mai ales momentele astea un pic mai dificile pentru unii din viață. Nu trebuie să fie neapărat pentru tine sau pentru mine. Bă, dar unii sunt poate în momente dificile. Poate sunt mai noi în piață, poate nu înțeleg piața, poate alte chestii. Și de asta suntem aici să înțelegem poate mai bine, mai ales cei care am avut mai multă experiență în aceste piețe. Ce a zis Gigel? Da. Ce a zis mă Gigel aici? Ia să vedem. Nu știu ce a zis. Că n-a început meciul. Nu mai țin minte ce a dat la asta. 1-1 sau 2-1 pentru... Nu mai știu ce a dat. Mersi Diana. Mersi de super chat. Despre minarea de BTC. Minerii vând foarte mult în momentul de față. Dacă vă întrebați cine vinde, minerii sunt cam primii care vând, plus OGs, ăia care au avut monede din vechi, care încercă să ducă prețul în jos în momentul de față. Ăștia vând momentan. Se poate vedea pe un chain destul de rapid, dar nu are rost să mai intrăm, vă zic. Acum, Fear and Greed parcă s-a blocat. Era la 70 ieri. Nicio șansă. Nicio șansă, domnilor, să fie Fear and Greed. Nu există așa ceva, e stricat. Dar și de ce s-a stricat? Pentru că ponderea foarte mare în Fear and Greed este Bitcoin și ETH. N-are cum. Bine, suferința mare nu e pentru cei care țin Bitcoin și ETH, dar asta e aici pentru altcoinuri. Nu faceți confuzie, e aici. Okay? În regiunea asta. Dar din nou e stricat. Asta e stricat, n-are cum, adică m-am uitat eu pe timeline la mine, n-are cum să fie în 64, era în 7, n-are cum. No way. No way, Jose, ca să fie în 64 în momentul de față. Ziceți voi, ăsta 64 aici la grid? No way. No way, tată, no way. S-a stricat. În piața cripto să vină celor care își păstrează încrederea și continuă să învețe și din fiecare experiență corect și celor care investesc constant. Și sunt constanți. Nu doar o dată. Nu doar o dată. N-ai ce să faci când doar o dată vrei și să ajungi să faci bani din cripto. Nu așa merge. Nu așa merge. Și sunt două tipuri de oameni. Oamenii care fac asta încearcă o dată, bagă toți banii o dată și apoi își iau rect și pleacă, și sunt cei care învață și rămân și pe urmă și schimbă strategia. Daniel, ăla e strict pentru BTC, dacă ai fi fost 100% în BTC relevant 64. Da, asta e. S-a stricat atacul, exact. S-a stricat atacul. Zeta Chain. Când fac super chat-ul, am ratat ceva la super chat? Ia stai. Nu cred. Da. Ai dreptate. Răzvan, am ratat SNPAD. Acum. Bine că mi-ai amintit. With. Asta nu presupun. Încă bine, dar fără lichiditate. Îți dai seama că o balenă controlează aici supply-ul. Se poate observa. Dar încă bine pare. Mare atenție la nivelul ăsta de 0.0050506. Cred că am putea închide din regiunea asta superioară înainte de orice. Dar imediat vedem. Bun. Altceva? Nu, cam atât. SNPAD pare bine încă. Pare bullish încă. Atât timp cât menține linia aia. Sau dacă vrei să dai tu timp 0.0005255 cât e aici 52852. Bun, link am făcut mai devreme. Dar cât e indexul? Păi trebuie să fie aici. Trebuie să fie aici nivelul ăsta. Ok, nivelul ăsta de aici trebuie să fie. Zeta, da, încercem la Zeta.
Mega Market Update-ul cred că vine joi seară, doar ce vineri plec spre Germania. Pe Germania, Germania, asta cum naiba era aia. Nu ascult eu manele, dar pe aia o știu. Nu mai se încarcă Zeta. Zeta nu vrea, s-a abolit Zeta. S-a abolit Zeta, domnilor. A picat netul sau Zeta USD? Ce s-a întâmplat? Nu mai vrea. Ați văzut ce s-a întâmplat și a cântat ăla, cum îl cheamă, Babaș, n-auzisem de el, a cântat la Coldplay și a sărit românașii în sus, tipic. Tipic. Bă, dacă săreau, măcar trebuia să sară și în a doua seară. În a doua seară n-au mai sărit, deoarece e fix ca făcusem eu o paralelă, pe care cred că am uitat-o acum. Dar ăsta e motivul pentru care 90% dintre oameni nu reușesc nici în investiții, deoarece în prima seară au huiduit, vreo 80% dintre ei, nu toți, ca să nu vorbim prostii, 80% dintre ei au huiduit pe Babașa și momentul ăla. A doua seară n-au mai huiduit și au aplaudat. De ce? Păi s-a întâmplat o mare chestie pe TikTok și de aici poate să vă arate treaba de unde vine informația și cum ea este controlată în diferite zone. Eu nu zic că a fost bine să fie fluierat. Nu-ți plăcea, mai bine te tăceai din gură. Dar zic așa, în a doua seară nu l-a fluierat nimeni, știi? Adică nu a fost fluierat nimic, deoarece a fost o mare campanie pe social media pentru el. Și de asta mare parte din 90% dintre oameni nici în investiții nu reușesc, deoarece cumpără Bitcoin, dau un exemplu. Cumpără Bitcoin, pe urmă se uită pe social media, pică prețul, se uită pe social media la zero, un scam, un alea, vând, papa, la revedere. Sau alte investiții pe care le fac. Ce o lecție acolo, să zicem, e o lecție acolo. Că v-a plăcut momentul când v-a plăcut, nu e relevant, fluierat, nu trebuia fluierat. Dacă nu-ți plăcea, tăceai, aia e. Dacă trebuia cineva fluierat, organizatorii, ei au fost de vină. Păi, omul plătește Coldplay și dai Babaș. Am înțeles eu cu incluziunea asta, dar omul a vrut altceva. Dacă fluierai organizatorii sau pe aia de la Coldplay, că l-au chemat pe băiatul ăla. El ce putea să facă? Să zică nu? Adică dacă pe mine mă cheamă, habar n-am, nu știu. Mă cheamă cineva să zic de cripto, nu știu, și n-are nicio legătură la un podcast. Nu mă duc. Cum să nu mă duc? Mă duc. Dacă mă fluieră lumea, ce? Vina mea, vina organizatorului să fluieră pe ăla. Dar vezi, străinii n-au o idee proastă despre manele. Au băgat Made in Romania înainte să plecăm pe stadion. Made in Romania în Germania a fost Germania. S-a băgat Made in Romania, n-au probleme cu manelele, noi avem probleme cu manelele și câteodată pe bună dreptate, câteodată pe nebună dreptate, depinde cum o iei. Manelele noi, nu sunt cine știe ce. Manelele vechi, măcar așa o comparație mare între ele de multe clase, dar aici manelele sunt asemuite, să zicem așa, cu chestia asta de nu știu, nu vreau să zic cuvântul ăla, nu știu, de nu avea bani, de fapt nu avea bani, de opulență, opulență, chestii, trestii, că ăștia cu manele astea fac mașini, femei, chestii de-astea, știi, adică ca să o lăsăm așa. Tu ești cu cripto? Eu sunt cu cripto, tat. Cu Coldplay sau fără Coldplay, manelele e de căcat, zice cineva aici, pe care are opinia lui. Asta nu înseamnă că dacă tu ai opinia asta și cineva îi place manelele, persoana aia nu e o persoană ok. Fiecare gusturile nu se discută. Ce se va întâmpla cu pozițiile de pe futures deschise paritatea cu UST? Bună întrebare, probabil o fi închise. Bun. Mai departe, Zeta Chain aici. Zeta și cred că închem live-ul aici că a început deja meciul. Ajungem la 0.64 aici. Pentru Zeta ar putea fi cât de cât relevantă regiunea asta de reacumulare, ar putea aici, pe un risc cât de cât calculat în range-ul ăsta față de regiunea asta, ai și zona asta de entry care n-a fost atât de mare ca și restul, totuși asta e Zeta. Zeta nu e pe Binance? Nu e pe Binance Zeta? E pe Tether, pe Futures. Mă găsesc pe Binance simplu. Vreau să văd pe Binance dacă a plecat într-un fel. Îmi pare aici, dar nu știu dacă ăsta e graficul final pentru Zeta. Dacă ar fi, poate ar fi oportunat aici în 0.64, între 0.64 și 0.91. Îmi pare că ți încearcă un bottom aici mai devreme sau mai târziu. Weekly,
Weekly pare că mai are. Zice că da, asta e un macro range aici, 0.64-0.88. Care consider că ar fi un preț mediu cu risc scăzut pe TIA ca o semnă pentru bull. Un preț mediu, păi a zice între 5 și 8 dolari ca preț mediu, nu mi s-ar părea rău. Bun, 2 ore și 21 de minuțele aici pe live. Proiect românesc, potențial 100x. Nu știu, Răzvan, n-am auzit prea multe. Numai Crypto a întrebat și a învățat, te face mai înțeles și mai pregătit pentru succes. Corect. Bun, ce am mai ratat aici? Mai era ceva așa major de analizat. Ceva super major ce am ratat. Solana. 137. Da, încă bearish Solana aici. Încă bearish față de altele care au făcut bounce. Solana n-a făcut bounce aici. Încă bearish. A făcut bounce la 200 moving average. Încă asta ar putea testa spre 100. Vreau să mă uit pe weekly ca să avem aici o opinie. Uite aici pe weekly. Nu-mi place Vladone ce văd aici. Trebuie să cumpere cineva topul. Și pe Solana încă o dată. Nu-mi place ce văd. Mai ales dacă închide sub 142. Nu prea îmi place aici Solana. Chiar bearish, Răsaiu zice că mai are. Solana bearish. RB-ul l-am făcut. Nu-mi place Solana. Rene. Sub bearish pe Solana. M-a întrebat cineva dacă vedem 200, pare că nu. Render la fel, nici ăsta grozav. Un pic mai mult decât Solana, totuși 847 e important pentru render, 200 moving average bounce. Și încă un pic bearish pentru ăsta. RSI similar cu Solana, pare că ar mai avea aici de mers. Stochastic pare că vine spre regiunea de low, dar mai are un pic. Zice că poate un button spre regiunile astea de sub 5 ar putea fi format. Bun, o să întâmple ceva cu USDT, nu neapărat, o să fie delistat de pe futures, pe spot încă o să fie pe Binance, asta o să se întâmple cel mai probabil. ULD, da, ULD încă sunt hold, și pe ULD am fost calic, recunosc, dar portofoliu de risc, de asta am fost calic, pentru că portofoliu de risc pot să fiu calic pe portofoliu de risc. Arătăm aici din nou, aș mai adăuga probabil și o să mai adaug pe ULD și vedem în iulie. aș mai adăuga cu gândul 243 ca în momentul când ajunge din nou în regiunile astea să scap de el. Dar momentan pare că ușor va reveni spre regiunile astea de aici, undeva în 2.07, 2.44 și vedem ce se întâmplă de aici pentru el. Dar bearish ar pare că vine la un suport. Ai văzut ce s-a întâmplat cu 6ix9ine sau ceva trapper cu Solana pe frunte? Da, este Lil Pump, în care vine la Beach Please și a tatuat Solana pe frunte. Ala e Solana, de asta zic, că nu știu dacă mai performează pentru că se întâmplă de astea. S-a făcut nou sell pentru portofoliu? Nu, dar vine. Îmi cer scuze din nou că a durat atât, dar vine măcar procentajele pe portofoliu pentru cei de pe Patreon, dar vă zic așa în mare, undeva spre 20% lichiditate, Ethereum pe primul loc, Bitcoin pe 2. Dar s-a mai schimbat chestii în portofoliu și o să-l refac. Axelar, da, e acolo pe radar. N-am pe bridge-uri. N-am nimic pe bridge-uri, nimic. Bun, Axelar. Da, în sfârșit vine spre zone, dar nu cred că era asta graficul. Da, în sfârșit vine la zone. În sfârșit. Faptul că am așteptat pe el a fost o decizie bună. Între 61 și 48 probabil voi poziționa un prim buy. Pentru Axelar, undeva aici. Nivelul ăsta, cred că are șanse de un bounce bun. Bun. Bun, Orenelink. Daniel s-a făcut nou Excel, am răspuns la asta. Ce am mai ratat din astea? Oreneu, nu știu dacă e ceva de el. Așa că ceva de el. Da, încă bine, un fel de teta. Atât din cât menține un 37, încă ar putea. A făcut retrace-ul ăla de care ne-l așteptam să vină spre nivelurile astea de jos. Și pare că ține. Nu e rău. Pare că pe termen scurt va rula spre 2 și ceva. Am făcut, îmi place aici cât de cât. ETH l-am făcut mai devreme, ne-am uitat. Bounce B2 poate ceva relevant aici în 0.32, dar
A rulat destul de agresiv aici, poate 0.32. Bun, altceva. A fost teta, da, trebuie să mențină 1.4 măcar pe weekly. Menține măcar 1.4 pe weekly ca să vedem ceva. Manta, am zis Berry și în continuare probabil va aduce 0.58-0.79. Ceva aici? Nu cred. DXY am vorbit de el, piețele nu sunt deschise astăzi, eu am vorbit. Ce am ratat? Sui am făcut parcă, nu ne-am uitat la Sui din câte știu. Nu ne-am uitat la Sui? Ba da, aici, în zona 2 m-ar interesa Sui, 0.76. Toate că a atins zona asta avem un buy mai jos pe Sui. Avem undeva în 0.73, 0.72, 0.7 aici și unul în 0.56 pentru Sui, dar e acolo pe radar. Reacumularea aici în zona 2 foarte, foarte bună. Mi s-ar părea din nou oportunitate aici pentru Sui. Prețul mediu momentan pentru Sui este 1.12, portofoliul de bază. Vedem. ARB făcut, Optimism făcut, ne-am uitat mai devreme. Ape, am zis să rea Ape undeva la 1.03, măcar 1.05. Salut, ce buget propui pentru prima depunere? N-aș putea să-ți dau un sfat financiar, nu-ți cunosc riscul, nu-ți cunosc finanțele, nu-ți cunosc toate chestiile astea, dar a zice că să o iei ușor. Nu trebuie să investești toți banii tăi pe care îi ai, încearcă să investești chestii pe care le înțelegi, să înțelegi profilul de risc înainte să apași butonul de buy și să începi cu niște sume zilnice de buy, să zicem așa, dar nu tot portofoliul tău odată. DCA în 2-3 chestii pe care le înțelegi. Bun, Ondo, dar ne-am uitat, Ondo și ENA, mai era ENA și cred că încheiem cu ENA, deoarece ENA mă interesează. 0.55 aveam un buy în 0.49, nu a fost să fie momentan, dar încă sunt șanse, adică pare că și-a găsit din nou o rejectare de aici, dar vedem. Încă sunt șanse pe ENA, dar m-ar interesa dacă ar testa măcar 0.5 aici, încă un pic Berry sub presiune. Ondo ne-am uitat mai devreme, a arătat destul de bine, pare că ăla nu mai vine mai jos momentan. Injective ne-am uitat pe el. INJ-USD imediat. Bun, INJ-ul, da, 18 l-a atins. A atins regiunea asta de suport încă o dată, dar bearish în continuare. Nu mă mai ating de el. Am bag-uri frumoase. Cred că prețul mediu momentan scade undeva spre zona de 5. Undeva zona asta de aici. 4, 9, 5 trebuie să-l fac. Deoarece prima dată am intrat aici. Am vândut regiunea asta o parte. Am reluat 21 și acum am mult mai bun prețul mediu. Bun, s-a vorbit despre lansarea SOX 9, am vorbit mai devreme, probabil va fi cât de cât ok la listare, depinde când se listează. Toată lumea evită listările acum, deoarece uitați-vă la piață cum e. Piața e jalnică în momentul de față, dar cred că va performa măcar jumate decât Tada. Nu cred că va performa la fel de bine ca Tada, din punctul meu de vedere. Greu să performeze la fel de bine ca Tada. Tada a plecat într-un alt moment al pieței și altfel decât SOX 9, dar cred că și SOX 9 va face cât de cât decent la listare. Da, nu intru în IDO, am mai explicat, nu pot să fac KYC. Mulțumesc, Daniel, much love aici până la final. Atât pentru astăzi, vă las cu fotbalul, șampanie, prosecco, ce vreți voi, și ne auzim poate duminică, pe Patreon ne mai auzim și mâine și vedem în toate zilele. Ne vedem în Belgia, cu Belgia în Germania. Acolo dacă veniți la meci o să fie nebunie curată. Din nou nu fac speranțe, n-am așteptări, o să susțin băieții până la final, că e 2-0, 3-0, 5-0. Nu mă interesează, zic că avem o șansă reală, totuși să nu ne bătăm cu apă rece. Am bătut Ucraina, care n-a arătat mult, vedem Belgia, acum trebuie susținuți băieții până la final, că nu e ușor. Valoric suntem ultimii, Valoric dacă iei sumele de bani al jucătorilor suntem ultimii, ok, ultimii ca și valoare. Deci na, așteptările trebuie să fie realiste, trebuie să îi susținem, suntem români acolo împreună, n-am mai avut echipă națională așa de multă vreme, deci ne vedem acolo dacă ajungeți. Dacă nu, Twitter, clar, acolo sunt non-stop. Discord, acolo sunt non-stop. Patreon, acolo sunt non-stop. Fac update la portofoliu. Curând, ok, mă găsiți și acolo. Instagram, toate le găsiți în descriere. Nu uitați că am un sponsor, ce likes fi. Știți, aici aveți link-ul în descriere, plus toate link-urile relevante. Le găsiți.
în descriere. Dacă v-a plăcut, apăsați butonul de like și noi ne revedem în următorul. Stay, Safu și much love. Vă las cu ceva muzică și ne auzim. Banii, să nu vă, încă nu e investit, nu e cheltuit. Nu mai am niciun leu. Nu mai am niciun leu. Ce clădim, ca m-a spus meșterul Manole, ce a clădit ieri, a căzut alalt, cade și după aia e de la capăt. Două, trei vorbe, bună seara și... Bravo, Bobe! Două, trei cuvinte și... Bravo, Bobe! Eu n-am banii necesari să investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atâta tot. Nu mă pricep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajunge.